Rivalitatea este născută, legătura este construită. Și s-a uitat el la ăsta mic în scoică și a zis, vai, dar ce drăguț e fratele meu și ce mult o să-l iubesc eu pe el. Dar mama lui cine o să fie? Aștept și eu pot învăța despre mine aceste prime lecții despre sine, că sunt că sunt mai puțin importante. Independența este o nevoie, autonomia este o achiziție. Sunt o persoană autonomă în momentul în care, având în spate nevoia mea de independență, voi fi învățat și să aleg responsabil și sănătos pentru mine. Este foarte greu să măsurăm impactul acestei solicitări de a aștepta, care vine peste fratele mai mare, de mii de ori într-o zi, ani la rândul. Da, am această frică că eu îmi pierd accesul la resursă și este foarte nedrept că eu îmi pierd accesul la resursă din cauza ta, mogâldeață, care ai venit în casa noastră. Da, ce ne spune statistica este că peste 70% dintre părinți au un copil favorit și peste 90% dintre copiii nefavoriți au simțit asta. Da. Okay. Răsfățul nu este un exces de căldură, cum s-a crezut foarte multă vreme. Răsfățul este un deficit de căldură, de structură. Okay. Da? Copii de aur nu ne naștem, ci suntem făcuți să credem despre noi că suntem astfel. Eu sunt valoros doar dacă dovedesc. Da? Și acestea sunt învățările despre sine cele mai dureroase ale copilului de aur. Este acel copil care va deveni acest adult care va trăi cu sindromul impostorului în casă, care va avea indicatori de viață bună din plin, cu cea mai slabă calitate a vieții emoționale. Și te întreb și personal, pentru că mie mi se pare că rolul ăsta de copil de aur, care după aia se traduce în viața adultă, și multă reușită. Și aici e perversitatea cumva. Este o întărire și un reward constant, întărește evident. modul ăla de funcționare. Da. Și ce facem? Salutare! Asculți Mind Architect, un podcast susținut de PPC România. Salutare, oameni buni! Suntem la un nou episod în parteneria cu Pagina de Psihologie, oamenii care au lansat revoluția relațională în România. Suntem în sezonul alături de Mind Architect, în care vorbim despre relații. Azi un episod aparte, că vorbim de relații de familie, de roluri în familie și de dinamici în sisteme familiale, alături de Diana Stănculeanu, un psihoterapeut și expert național în sănătate psihică, un om foarte, foarte fain, alături de care am vorbit o grămadă de lucruri interesante, de la relații între frați, vorbim despre dinamica provider și caregiver, vorbim despre cât de importantă e relația dintre părinți în cum se dezvoltă sistemul familial, vorbim despre cum le reparăm dacă le-am bușit, vorbim despre copilul de aur, ideea asta de golden child, copilul parentificat e alt concept pe care îl adresăm. Dacă aveți frați, dacă sunteți părinți sau dacă pur și simplu vreți să înțelegeți mai bine dinamicile dintre noi, vă invit să rămâneți alături de noi, să o ascultați pe Diana, care este un om absolut fascinant. Vă mai spun 2-3 vorbe despre ea în intro, și anume psihoterapeut, educator parental cu certificări internaționale o grămadă, nici nu o să trec prin toate, formator în domeniul sănătății mentale a copilului și adolescentului, contributor pe pagina de psihologie.ro, cursurparentale.ro și la primuadolescent.ro, autor de programe video de psihoeducație destinate adulților pe teme de interes din dezvoltarea, educația și sănătatea copiilor și adolescenților, pe care vi le super recomand. E un episod în care adresăm niște lucruri pe care eu le cred importante pentru absolut orice părinte. Consilier școlar și de orientare vocațională, un om care participă și la Centrul Național de Sănătate Mentală și lupta antidrog. Una peste alta, abia aștept să intrăm în subiect, așa că fără să o mai lungim, mulțumim că ești cu noi. Prima întrebare, într-un episod care sperăm să dureze nu mai mult de 2 ore, dar nu promitem, oameni buni. Cum apar și cum ne afectează dinamicile în relație de familie? Aș vrea să ne gândim la spațiul familial ca la acest laborator în care noi învățăm și exersăm pendelete și pentru perioade foarte, foarte lungi de timp
cam toate rolurile pe care ulterior le vom duce în restul bucățelelor vieții noastre pe măsură ce o să creștem. Și cumva de ce spun asta este pentru că mult dintre dinamicile care se întâmplă aici vor fi regăsite uneori pe pilot automat pe măsură ce noi creștem, vor fi dinamici care de foarte multe ori or să ne ajute, vor fi dinamici care de la un punct încolo or să ajungă să ne coste. Sunt momente pe care le conștientizăm mai greu sau mai ușor și vedem ce o să facem cu ele în acel moment și cu siguranță vor fi niște episoade în care despre asta se va vorbi. Dar în relație cu părinții noștri, în relație cu membrii familiei noastre nucleu, în relație cu frații noștri, în relație cu familia noastră extinsă, mai ales în contextul în care membrii din familia extinsă sunt prezenți acolo, noi învățăm deja niște rețete ale lumii. Învățăm deja niște reguli de viață, învățăm deja ce se face și ce nu se face când ești într-un anumit rol sau când înveți despre o etichetă care este atribuită unui anumit rol, iar lucrurile acelea, vrând nevrând, rămân cu noi. Ele reprezintă primul nostru referențial intern la tot ce o să însemne funcționarea noastră în lume ulterior. Nu e obligatoriu că doar după acela vom funcționa, dar el rămâne cu o intensitate emoțională foarte puternică și pentru că este primul și pentru că o bună bucată din viața noastră nu o să-l punem la îndoială. Da? Noi începem să ne îndoim de lucruri, avem două momente mari în care ne îndoim de lucruri. Așa. Și ele sunt asociate cu foarte mult disconfort în relație, preșcolaritatea foarte mică, 2-3 anișori, și apoi marea adolescență. Sunt punctele în dezvoltarea noastră în care, ca și copii, ne întâlnim cu niște momente critice pe tot ce înseamnă identitatea de sine. Preșcolaritate. Mică, 2-3 ani. 2-3 ani. Pentru că avem apoi preșcolaritatea și adolescență. O curiozitate aici, am vorbit într-un episod cu Gordon Neufeld despre counter will, despre contravoință și el spunea că apare pe la 2-3 ani prima dată și că revine cu intensitate în adolescență. Și nu întâmplător, se leagă foarte, foarte tare. Mamaia pe uliță îi zicea opoziționismul primar fiziologic. Este acel moment în care copiii pare că îl iau pe nu în brațe. Așa. Cred că e familiar părinților. Îl iau pe nu în brațe pentru că eu am nevoie să văd cine sunt eu, în primul rând diferențiindu-mă de restul lumii, ceea ce are extrem de mult sens dacă ne gândim că copilașii noștri vin pe lume incapabili să se refere la sine ca ei înșiși, separat de restul lumii. Și o să dau un exemplu simplu. Da, sunt bebeluș, am 6 luni, sunt la mama în brațe, ne uităm în oglindă, mama face ca toate alea în oglindă că e îndrăgostită de mine și mare de dragul meu, eu mă uit la mama și îmi lățesc toate gingiile și îi dau cel mai drăguț zâmbet pentru că o recunosc și apoi mă uit lung la individul ăla dubios pe care mama pare să-l țină în brațe. Cine este bebelușul acela? Și de ce ține mama în brațe un alt copil? Și pot să fiu curios în legătură. Ajung să mă recunosc undeva către finalul primului an de viață, să mă văd acolo și să știu că cumva este vorba despre mine, dar plec de la această premisă în care eu habar n-am cine sunt pe lumea asta, intru în următoarea etapă în care vorbesc despre mine la persoana a treia, pentru că și mulți din jurul meu vorbesc despre mine la fel. Bebe vrea apă, vrea bebe apă, da? Inclusiv în folosirea prenumelor, copiii vorbesc despre sine, așa cum aud că sunt strigați în familie. Apoi intrăm într-o nouă etapă în care vorbim despre noi la persoana a doua. Vrei apă, Paul? Vrei, răspunde Paul, da. În momentul în care avem de-a face cu copilași a căror dezvoltare poate să se blocheze, de exemplu în cazul tulburărilor de spectru autist, vorbim de un blocaj în această etapă și de ceea ce numim limbaj ecolalic, în care, precum un ecou, copilul repetă în limbaj felul în care se vorbește în jur despre el. Și asta se întâmplă la ce vârstă? Asta se întâmplă tot, cumva după primul an de viață, trebuie să vedem și ce elemente de limbaj verbal începem să avem acolo și la un moment dat, către 2 anișori sau după 2 anișori, copilul începe să vorbească despre sine la persoana întâi singular. Și abia atunci noi avem un prim punct critic pe tot ce înseamnă dezvoltarea identității de sine. Avem o glumă internă în comunitatea de colegi cu care lucrez adesea și spunem că eu, al meu, pentru mine, acum, devin cuvintele cheie în existență. Da? Este ceea ce și aduce foarte mult tantrum în povestea asta, pentru că copiii devin foarte voluntari, se exprimă pe sine foarte mult, își doresc lucruri care trebuie să se întâmple în felul lor, cum vor ei, pe loc. Și vai de fundul nostru dacă lucrurile se întâmplă într-o manieră diferită. Avem aici membrii ai comunității care sunt părinți, Ioana, nu numai. Care probabil eu al meu pentru mine acum.
Deci Da. e familiar asta, da? Este prima Ok. marcă a identității de sine și evident că voi respinge tot ceea ce este diferit de atât. Aceste tantrumuri fiziologice și cu acest focus pe identitatea de sine pe care îl anunță copilașul la 2-3 anișori, o să-l regăsim ulterior în adolescență, da, când intrăm într-o nouă buclă foarte, foarte mare a așezării identității de sine, în care ca și la vârsta foarte mică, a face lucrurile diferit pentru a vedea care este felul meu de a face lucrurile, a experimenta Diferențierea. extrem de mult, a respinge tot ce este familiar testat, da, apropo de fantezia părinților care se duc către adolescenți și le spun nu mai face tu aceste greșeli, pentru că le-am făcut eu, știu că nu funcționează, dar eu vreau să te feresc de ele, să te ajut să faci din prima corect. Da, și vin adolescenții și spun nu. Testez ce am înțeles până Da. acum. Am înțeles că relațiile de familie contează foarte mult pentru că instalează cumva matrița asta internalizată pe care de multe ori nu o punem la îndoială și începem să o punem în momentele astea 2-3 ani odată, adolescență pe de alta. odată. Că în momentele în care o punem la îndoială pentru cei care ne privesc, e bine că facem asta Da. pentru că începem să ne diferențiem, să ne construim cumva propria identitate, propriu eu. Te-aș mai întreba ceva cu un pic de legătură cu ce am mai vorbit noi, cu trimiterea așa la arhitectura memoriei noastre. Putem să spunem că rolul pe care noi îl învățăm în familie are mai mult de a face cu memoria noastră implicită decât cu Cu cea siguranță explicită? până în dezvoltarea masivă a limbajului, fără de care noi nu putem să începem să avem frimituri de memorie verbală, de amintiri, de povești asociate experiențelor noastre, totul se stochează în implicit. Da? Ceea ce înseamnă că ulterior, pe măsură ce eu cresc, apropo de ce internalizez la aceste vârste, tiparele astea se vor simți într-un fel. De asta ne este și foarte greu ulterior să le schimbăm, pentru că nu este doar o reașezare cognitivă. Eu înțeleg la nivel cognitiv că lucrurile ar fi bine să fie făcute altfel și iată de mâine ader la o rețetă sănătoasă și funcțională de viață și o să-mi dau seama cât este de greu să fac asta, pentru că dincolo de înțelegerea cognitivă a unor lucruri, tot restul funcționalității mele se opune, dar frâna este foarte, foarte trasă și eu simt foarte mult disconfort, simt foarte multă îndoială. Da, avem tot felul de presimțiri că poate nu o să fie bine, pentru că noi acolo punem la îndoială o rețetă integrată nu doar în forma aceasta cognitivă, ci în primul rând instalată în memoria noastră procedurală, da, în memoria noastră implicită, în felul în care reacționează corpul nostru, în reacțiile noastre fiziologice primare, care, atenție, toate au fost asociate unor experiențe de viață și în momentul în care eu voi naviga experiențe de viață similare, lucrurile acelea vor fi activate, da, vor fi variabile care devin prezente. Și sistemul nostru nervos caută mai degrabă să graviteze Familiarul. către familiaritate. Către familiaritate, Nu către către ce ne domestic, face către bine, ce cunoaștem. neapărat. Da, Și exact. către ce e familiar pentru Da. că consumă mai puțină energie. E un Ce rol ne pe care face l-am bine învățat. va fi perceput de către sistemul nervos ca fiind noutate, iar pentru creierul nostru, de cele mai multe ori, noutatea înseamnă pericol, rareori înseamnă niște curiozitate, dar înseamnă în primul și în primul rând pericol. Dacă ți se pare folositor și relevant ceva din ce ai urmărit până acum, te rog din suflet, ajută-ne cu un like, un hype și mai ales cu un comentariu legat de ce ai găsit valoros în episod până acum. Astea sunt cele mai simple moduri de a ne susține, cu 0 costuri pentru tine. Și în felul ăsta a ajuns și episodul să ajungă la cât mai multe persoane în mod organic. Îți mulțumesc tare mult și acum înapoi la conversații. Bun, asta apropo și de ce poate fi foarte provocator să le schimbăm. Mă uit un pic la ce ne scriu oamenii din comunitate. Roxana ne întreabă cum gestionăm etapa preadolescentină în care apar deja zonele de eu știu, eu cunosc mai bine ca tine, mai bine decât părintele. Aici în situația în care vii cu dovada că nu e ok ce face și poate ne spui un pic de la ce vârstă dovezile încep să ajute. Acum, apropo de preadolescenți, e holul de intrare în adolescența mare și este perioada pe care noi o etichetăm ca fiind cu cel mai mare risc, pentru că avem cel mai fragil încă cortex prefrontal. Mielinizarea este departe de a fi terminată, ceea ce înseamnă că toate traseele noastre neuronale care ne duc la decizii înțelepte, la prioritizări, la strategii, sunt precum un drum județean cu multe hârtoape, în timp ce
drumul către locul în care deciziile se iau ghidate fie de pericol, fie de plăcere. Da, structurile noastre este o autostradă de aia din China, de aia chinezească, 8 benzi pe sens. Da, este o autostradă în care ajungem extraordinar de repede, doar că acolo ghizii mei sunt pericolul sau plăcerea. Da? Și atunci eu sunt și în acest puseu în care eu al meu pentru mine redevin lucruri extrem de importante, ce e grozav dacă părintele reușește să rămână într-o zonă suficient de înțeleaptă în povestea asta, încât să oglindească și să valideze nevoia copilului de independență și de a face lucrurile pe cont propriu, ba mai mult de a transmite mesajul că, hei, este grozav că povestea asta începe să se manifeste atât de puternic în tine, doar că independență nu înseamnă neapărat autonomie. Și astea sunt două concepte extrem de confundate și suprapuse, folosite uneori ca sinonime. Independența este o nevoie, autonomia este o achiziție. Sunt o persoană autonomă în momentul în care, având în spate nevoia mea de independență, voi fi învățat și să aleg responsabil și sănătos pentru mine. Și, într-adevăr, am vorbit mult de identitate de sine ca fiind obiectiv de dezvoltare la 2-3 anișori și apoi în adolescență. Ea vine la pachet cu autonomia. La 2-3 anișori vorbim de autonomie primară, merg, vorbesc, mi se scoate Pampers-ul, colaborez la autoservire, la îmbrăcat, învăța, dorm singur. Da? Deci o grămadă de aspecte care țin de funcționarea mea pe cont propriu, dar în spațiul domestic al casei. În adolescență vorbim de autonomia dincolo de ușa casei, dincolo de familie, având ca referențial gașca, o altă nevoie care aduce mulți fiori pe șira spinării părintelui, da? Dar gașca este o condiție pentru supraviețuire. Da? E important să ne reamintim că eticheta de adolescent pe care noi o punem pe ființa umană de 13-14 ani este asimilată copilăriei de vreo 100-200 de ani încoace. Pe vremuri, mămică, la 13-14 ani, te apropiai de jumătatea vieții, vânai dacă erai bărbat, procreai, rămâneai să crești copii acasă lângă focul din vatră dacă erai femeie. Tot creierul nostru ne pregătește pentru asta. Dacă ne gândim la ce îl face pe adolescent să fie viu, riscul, experimentul, aspectele legate de sexualitate și de atracție, aspectele legate de corp, faptul că eu îi spun unui copil bombardat de semnale pentru aceste lucruri, să risc să experimentez, să fiu cu gașca, să fiu atras, să fiu preocupat de corpul meu, ghinion, între timp el trebuie să pregătească evaluarea națională pentru clasa 8-a, da? Vorbim de niște condiționări care vin într-un context socioeconomic extrem de avansat, foarte diferit, niște rigori 100% construite social, dar care nu doar că pun între paranteze, etichetează negativ și stigmatizează foarte tare niște semnale pe care mi le dă creierul de supraviețuire și care, până cu 5 minute în evoluția noastră ca specie, au avut tot sensul din lume. Okay. Da? Și cumva, ca să răspundem colegei noastre, asta, da. Validez povestea asta, da, văd de unde vine, e grozav că te manifesti, da? Eu, pe de altă parte, am nevoie ca părinte, că aici suntem într-o bătălie între nevoia de independență a preadolescentului și nevoia părintelui de a-l ține în siguranță. Responsabilitatea mea pentru încă ceva vreme în ceea ce te privește este să te țin în siguranță, așa că avem nevoie să ne întâlnim la jumătate. Și hai să negociem împreună o modalitate în care tu faci lucruri care să-ți împlinească nevoia, dar le faci într-o manieră care să mă lase și pe mine să dorm noaptea. Da, apropo de siguranță și de responsabilitate. Mai e o întrebare din altă plajă de vârstă. Ioana ne întreabă dacă la 3 ani e în regulă să acceptăm de fiecare dată opoziționismul atâta vreme cât copilul e în siguranță. Asta vreau să spun. Linia o tragem la limitele de siguranță fizică, în primul rând, și aici regula ar fi să securizăm mediul ca să nu securizăm copilul. Da, pun protecții pe prize, urc cuțitele și le încui, îl țin de mână bine la traversatul străzii, voi pune centuri la scaunul de mașină chiar dacă urlă ca din gură de șarpe. Deci, iată, limitele de siguranță fizică sunt de nenegociat, dar dat fiind faptul că eu voi avea a hard no pe niște lucruri foarte, foarte specifice și bine definite, o să-i permit copilului experimentul în toate celelalte.
Da? Și da, voi fi acest părinte care va avea suficientă responsabilitate și reglaj emoțional, încât când constat că copilul nu se poate opri singur și un preșcolar care este obosit, care este suprastimulat, care este bombardat de ecran sau bombardat de dulce, nu se va putea opri, eu să pot să pun frâna asumându-mi că va fi un jihad emoțional după aceea, pe care eu va trebui să-l coreglez un pic. Da, și coreglaj ce înseamnă? Să rămân acolo cu prezență corporală, cu un pic de contact vizual, cu o față, cu tot non-verbalul siguranței, da? Ducând plânsul copilului, cuvinte puține, nu avem cortex în povestea aceea, n-am de ce să explic iar și iar, n-am de ce să țin prelegeri. Cuvintele ies din poveste, avem nevoie de niște onomatopee și un oftat în tandem cu copilul, de genul, da, e foarte greu acum, da, iubitul. Și cam atât. Îl țin în brațe sau stau lângă, că-s copii care ne resping în acel moment, da. Și respingerea, doar o paranteză scurtă, nu e neapărat un semn ca o atașament evitant. Nu este un semn ca un atașament evitant, este un semn că în acel moment de la tine, părinte, în relație cu care eu am nevoie să fac coreglare, dar tot în acest moment ești mama care mi-a luat desenul animat, care mi-a pus limita, care nu mai îmi dă încă o înghețată, care nu mă mai lasă să beau apa de la cățel, da? Și în acest moment ești acest stimul care se opune dorințelor mele, dar e și stimulul de care eu am nevoie. Da? Și pentru că eu am nevoie, tu trebuie să rămâi aici, nu vei dispărea din câmpul meu vizual, apropo de pleacă, du-te, lasă-mă, ești cea mai rea mamă. Și sunt părinți care se duc. Nu ne ducem prea departe. Rămânem în câmpul vizual al copilului, de dorit la un braț distanță, da? Astfel încât dacă avem copii care în astfel de momente își pot face rău, da? Se pot trânti pe jos, se pot da cu capul de podea, da? Și atunci eu trebuie să fiu acolo din nou, să păstrez limitele de siguranță. Drept pentru care vom da un pic de spațiu și de oxigen, nu dispărem din câmpul vizual al copilului, nu mă îndepărtez foarte tare, închid gura, nu mă uit, contactul vizual va fi prezent, dar cu mici întreruperi din când în când, nu ne ducem în zona aia de staring, pentru că s-ar putea să fie perceput ca fiind periculos sau sfidător. Non-verbalul este foarte important în această etapă. Eu respir cu mine ca părinte, că trebuie să rămân eu în cortex și în reglaj. Da, respir cu mine, pun și o mână pe piept, una pe burtică și îmi fac acolo câteva respirații, pentru că cel mai adesea această vâlvătaie emoțională a copilului cu potențiala respingere a părintelui durează câteva minute. După care o să vedem suspinele cumva cum se diminuează, o să-l văd cum își târăște corpul către mine și asta este semnalul că este pregătit să fie luat în brațe, să fie confortat, să mergem în zona aceea atât de duioasă a confortului dat de contact, de care vorbesc toate teoriile atașamentului, da, și cumva să facem un alt aspect extrem de important în atașament, respectiv vindecarea și reconectarea. După ruptură, da, ne reconectăm și vindecăm relația. Grozav. Vreau să mergem acum la relațiile între frați, unde tu, când am documentat aici, ne spuneai că rivalitatea între frați e naturală, e biologică, e primitivă și e ceva practic la care trebuie să ne așteptăm. Eu fiind singur la părinți, m-ar ajuta să înțeleg un pic povestea asta. Înțeleg așa în teorie, dar m-ar ajuta să ne povestești un pic care e utilitatea ei, cum o gestionăm, cum apare. Asta ne spune toată știința și da, sunt lucruri confirmate în comunitățile de practicieni. Rivalitatea este născută, legătura este construită. Da, pentru că noi mergem către copiii noștri frați cu acest mesaj care uneori duce extrem de multă presiune. Voi sunteți frați, ar trebui să vă iubiți, ar trebui să aveți grijă unul de celălalt. Și într-adevăr, dacă ne uităm și la motivațiile pentru care mulți părinți decid să facă al doilea copil, de foarte multe ori această decizie ca să ești tu cu cine să te joci, să te mai joci cu mine. Care, ca să citesc din frații mai mari, îmi nenorocește viața, încheia citatul, dar de multe ori această decizie are legătură, dincolo de gluma lui Paul, de nevoia părinților de a ști primii născuți într-o relație sigură, solidă, de grijă și de iubire, după ce ei nu vor mai fi. Să nu rămână singuri, da. Dacă ne uităm la... În mod evident avem și acest motiv, da, să aibă cu cine se juca, dar să aibă și pe cineva alături care să-l iubească necondiționat, fix așa cum ne propunem noi să ne iubim copiii și care să-i fie acolo necondiționat în momentul în care noi nu vom mai putea sau nu vom mai fi. Deci este cumva această plasă de siguranță pe care părintele o gândește pentru copilul pe care deja îl are, da, dincolo de faptul că de la un punct încolo ni se face dor de mirosul de bebeluș și de alte lucruri și
suntem programați să uităm, nopțile nedormite și toată uzura fizică, da, specia trebuie să meargă mai departe, drept pentru care creierul este făcut să uite repejor, da, ni se face dor de ochii aceia mari și rotunzi și de obrajii bucălați și așa mai departe și îl facem pe al doilea, da, din vari motive. Acum îl facem pe al doilea și noi ne așteptăm ca această fantezie a noastră să aibă o legătură trainică și de iubire, va deveni automat realitate. Well. Și aici vine cine ne-a creat și zice hold my beer, dude, da? Pentru că ce vedem sunt aspectele legate mai degrabă de rivalitate, da? Pentru că pentru primul născut, al doilea frate înseamnă risc pentru supraviețuire. Mai ales că al doilea frate nu neapărat se întâmplă. Vreau să te întreb ceva aici, iartă-mă că te întrerup, dar e important. Înseamnă risc pentru supraviețuire numai pentru că ai apărut aici. Nu trebuie să facă ceva neapărat părintele. Simpla lui existență. Simpla existență, asta e și important atenție, simpla existență coroborată cu toate transformările pe care eu le văd la părinții mei. Că voi avea acești părinți care în continuare îmi vor spune cât de iubit sunt eu, cât de cum eu să fiu eu frate mai mare, cât de grozavă va fi viața noastră de familie, cum iubirea nu se împarte, iubirea crește. Toată pregătirea ca la carte. Eu i-am dat-o nepotului meu. Așa. Da? Toată pregătirea ca la carte. Până a venit Fraxul acasă și s-a uitat el la ăsta mic în scoică și a zis, vai, dar ce drăguț e fratele meu și ce mult o să-l iubesc eu pe el. Dar mama lui cine o să fie? Zbang, 4 ani. Da? Apropo de, eu deja intuiesc că mogâldeața asta mică vine și mie din ce mi se cuvine mie și din ceea ce eu am nevoie ca să supraviețuiesc. Iar copilul are nevoie pentru supraviețuire nu doar de hrană, somn și siguranță fizică, are nevoie de acea siguranță emoțională care este dată din resurse parentale care din păcate se împart. Da? Timpul, atenția, disponibilitatea pentru joacă, nivelul de energie. Evident că nu se împarte iubirea, dar pentru un copil încă mititel, fratele mai mare, iubirea este acest concept foarte abstract, care însă este foarte ușor operaționalizat în aceste resurse. Și da, aceste resurse se împart. Și atunci apare această rivalitate care are ca și miez emoțional gelozia, o emoție extrem de stigmatizată, o emoție care este acest combo de două emoții ale supraviețuirii, da? Furia și frica. Da? Am această frică că eu îmi pierd accesul la resursă și este foarte nedrept că eu îmi pierd accesul la resursă din cauza ta, mogâldeață, care ai venit în casa noastră, da? Și cumva furia, dincolo de faptul că ne mobilizează energetic să acționăm în situații de pericol, ea are și cealaltă foarte mare funcție de detectare a nedreptăților. Hei, dar pe mine m-a întrebat cineva dacă eu poate am zis că vreau un frățior mic, dar eu probabil că îmi doream doar o jucărie nouă cu care să mă joc gen 2 zile jumate, după care să-l ducem de unde a venit. Da, la revedere. Și vedem și această gelozie și eu sunt părintele care a proiectat această decizie de viață din acest loc al relației trainice și sigure și îl văd pe ăsta mare, cum îmi povestește zilnic cum l-ar face chiftele pe la mic. Și evident că mă ia multă panică, mă ia multă îndoială, uneori mă ia și multă furie pentru că eu sunt acest părinte de nou născut, din nou programat să fac tot posibilul ca ăsta să rămână în siguranță, iar primul născut este brusc perceput ca fiind fratele mai mare, da? Ești mic până când ai un bebeluș în familie. Frații mai mari, care uneori au 2 ani jumate, da? Uneori au 4 ani. Copii pe care când îi vedem în sine, cu toții am spune, sunt încă niște copii mici. Când îi vezi pe lângă niște mogâldețe de 3 luni, sunt mari și ne așteptăm să fie raționali, responsabili, autonomi și reasonable. Da. Iar dacă acest frate mai mare intră și în etapa de care vorbim mai devreme, identitate de sine, eu, al meu, pentru mine, acum, să ne ajute Dumnezeu. Da? Și în acest moment avem foarte, foarte multă știință care ne arată că dincolo de ordinea în care sunt născuți copiii, ordine care ne-a făcut să avem multe ipoteze legate de felul în care copiii vor crește și se vor dezvolta ulterior. Mai important decât această ordine, da, cum e primul născut, cum e al doilea, cum e ultimul, mai important decât această ordine este diferența de vârstă dintre ei și basically, cu alte cuvinte, îmi cer scuze pentru romă engleză, o să mai vină peste noi din când în când, da? Etapa de dezvoltare în care este primul născut și caracterul nevoilor sale va dicta mult din felul în care el se adaptează la toată povestea asta de fratrie. Da. Și o să vorbesc un pic și despre nevoi ca să ne fie clar. Când vine vorba de frați, vorbim despre nevoi urgente, importante și autoîmplinite.
Da? Ok. Când copiii sunt foarte, foarte mici, ei au nevoi urgente și importante. Deopotrivă, n-au nimic pe auto. Da? Totul este cu contribuția părintelui. E posibil să cad de pe masa de înfășat. Eu trebuie să fiu acolo să-l prind. Dar am pe unul de 2 ani jumate care îmi zice: mama, unde este căluțul meu cu curcubeie? Da? Și el are o nevoie importantă, dar nu e foarte urgentă în acel moment. Și o să-i zic: stai un pic, așteaptă, că ăsta cade de pe masă și s-ar putea să-și spargă capul și e nasol. Da? Și eu, ca părinte, voi duce multe resurse către copilul care are nevoi urgente și importante deopotrivă. Pe măsură ce copiii noștri cresc, chiar și un toddler sau un preșcolar mititel va avea în continuare categoric nevoi importante, începe să scadă un pic gradul de urgență. Că dacă l-am pe ăsta mic de 3 luni care waka de 5 minute și eu am citit deja că cortizolul e explodat și mă duc că nu vreau să-și termine sistemul nervos, și l-am și pe ăla de 3 ani, care poate e în altă cameră, dar stau și mă întreb, sunt ferestrele închise? Da. Are cuțite pe preajmă? Nu. Orice ar fi, e safe. Chiar dacă ăla face lucruri cu care mie îmi dau de înțeles că e important și ce se întâmplă acolo, dar nu e încă urgent, eu o să-mi duc toate resursele către cel mititel, în mod firesc, și o să-i celuilalt să aștepte. Este foarte greu să măsurăm impactul acestei solicitări de a aștepta, care vine peste fratele mai mare, de mii de ori într-o zi, ani la rândul. Așteaptă un pic, 2 minuțele, te rog să ai răbdare. Nici nu ne dăm seama uneori cu cea mai caldă voce, cu cea mai bună intenție, cu cea mai mare empatie, noi le cerem constant primilor născuți să aștepte. Zi după zi, ani după ani. În condițiile în care primii născuți deja navighează primele zvâcuri de identitate de sine. Deci eu învăț niște lucruri despre mine în relații cu ceilalți. Și pot să învăț, de exemplu, pentru că am 3 ani jumate și mi se cere să fiu răbdător și înțelept și rațional, pentru că fratele meu de 6 luni are o colică sau iese un dințișor și mi se cere constant să aștept și eu pot învăța despre mine aceste prime lecții despre sine, că sunt că sunt mai puțin important. Am eu posibilitatea să analizez nuanțat această situație și să zic, bă, clar, nu-s mai puțin important. Nu la momentul ăla. Integrez această veșnică prioritizare a celuilalt în detrimentul meu. Și asta poate să hrănească fix fricile acelea de supraviețuire. Ăsta vine și mi-o fură pe mama, îmi fură părinții, îmi pune supraviețuirea la risc și asta poate să facă ca în cazul fratelui mare să escaladeze sau să cumva să rămânem blocați mult timp în zona asta de gelozie, care se va traduce permanent în credința fratelui mare că cel mic este privilegiat, favorizat, iubit mai mult. Și dacă avem alături de noi pachete de fratrii cu prim născuți, mulți dintre ei vor spune, da, cel puțin o bună bucată din viața mea am crezut asta. Da? Din aceste solicitări de așteptare care vin în dinamica asta de zi cu zi, în simplitatea și de multe ori copleșirea rutinei de zi cu zi care vine peste noi. Da? Și avem părinți care intră în supraexplicații, dar desigur că te iubesc. Da? Facem metafora cu lumânărica, prindem de la o lumânare cealaltă lumânare ca să arătăm cum lumina nu se pierde, ci doar crește. Irelevant, mai pus on hold, iar și iar și iar. Okay. Dacă sunt mai mare și eu deja sunt în zona asta de nevoi auto-împlinite... Mai mare... 10 ani plus? 10 ani plus. Da, aici cumva este un stretch. Sunt copii care intră în niște nevoi auto-împlinite după prima parte a preșcolarității, după 5-6 anișori, mulți copii, cărora li s-a cultivat autonomia și reziliența, deja pot să facă lucruri pentru ei înșiși, da? Și intră în zona asta de nevoie auto-împlinită. Când cumva dependența mea de părintele meu scade, nivelul meu de autonomie crește, dar e important să văd și cum am ajuns la această achiziție. Am bătut nesfârșit la o ușă care, pentru că a rămas închisă, am tras concluzia că nu mai bine învăț eu să mă descurc singur. Pe trăitele, eu mă încălzeam mazăre singur la 7 ani, dar... Da? Sau eu am acest vâc, această curiozitate, bă, dar cum ar fi să mă descurc eu singur? Da? Care e din alt spațiu. Exact. Și aici, din nou, e de văzut să văd această autonomie în ce context s-a consolidat. Vreau să te întreb așa, pentru cei care ne privesc, care au mai mult de un copil, care se regăsesc și în copleșire și observă invitația asta la a aștepta, observă că îl invită pe cel mare să aștepte, cum pot să gestioneze părinții aspectul ăsta care, înțeleg de la tine, e firesc,
e normal și pentru părinte când ceva e important și urgent să meargă la ce e important și urgent, chit că e important și ce ai tu nevoie de la fel de urgent. Da. Și atunci... Avem două modalități și aici. În primul rând, odată ce conștientizez acest lucru, să văd cât de des și în ce instanțe cer această așteptare sau această disponibilitate a fratelui mai mare pentru a se pune pe sine sau obiectele sale la dispoziția celui mic. Și o să mai dau un exemplu. Dincolo de această solicitare de a aștepta, de la fratele mai mare se cere constant să împartă, să ofere, fără să comenteze din seria dă-i și lui că el e mai mic, uite cum se uită la tine. Da. Dar ce-ți face? Nu ți-o strică, doar pune un pic niște bale pe jucăria ta preferată. Până la urmă, lasă că ți-o spăli, ți-o dau înapoi. Cumva să ne ducem către cel mai mare cu această empatie legată de limitele lui, pe care le va pune în relație cu cel mic, spațiul meu, jucăriile mele, puzzle-ul meu, cărțile mele, hainele mele, off limits, mama, off the table. Nu vreau să fie atinse. Și aici, da, părinții ar fi important să facă un pas în spate și să spună, da, ok, înțeleg, sunt ale tale, să respecte acest al meu pentru mine, tocmai pentru că de foarte multe ori o să-i cer să aștepte și nu o să avem de ales, da? Nu o să-i cer să-și împartă. Okay. Da? O să-i respect posesiunea, dreptul la proprietate, pentru că dreptul la proprietate la vârstele astea înseamnă dreptul la identitate. Da? Pentru preșcolar, camera mea și onorarea camerei mele înseamnă onorarea mea ca persoană. E fix ca la adolescență. Când tu vii și îmi spui că nu-ți place ce muzică ascult, basically tu ce spui este că nu-ți place de mine. Când vii și îmi spui că nu-ți place cum mă îmbrac, eu ce aud este că nu-ți place de mine. Da? Deci lucrurile sunt, ca să zic așa, luate extrem de personal, dar nici nu are cum să fie altfel, pentru că suntem în puseu de identitate de sine. Și atunci să am această înțelepciune de a respecta limitele pe care preșcolarul le pune în relație cu fratele său și de a nu-i cere să fie empatic și generos. Niciodată generozitatea și empatia nu se vor naște din mesaje de forță și de presiune. Empatia și generozitatea se vor naște fix în momentul în care eu o să-i spun copilului meu cel mare, ai dreptate, sunt jucăriile tale, sunt ale tale, tu decizi ce vei face cu ele. În 80% dintre situații un frate mare va alege să împartă, dar abia după ce eu îi garantez dreptul la proprietate. Asta este o modalitate și a doua este aceea de a prioritiza timpul 1-la-1 cu copiii mai degrabă decât timpul de familie. Părinții de copii în care și cel mare este încă preșcolar sau școlar mici, deci suntem cu toți copiii undeva sub 7-8 ani, vor veni și ne vor spune momentele de familie în 80% dintre situații sunt momente dezastru. Sunt momente care se vor sfârși cu cineva făcând un tantrum sau având o nemulțumire. Pentru că inevitabil, într-un joc de familie, cină de familie, film de familie, vacanță de familie, da, acolo avem de acomodat multe nevoi și dorințe deopotrivă, cineva eventually se va supăra. Și deși timpul de familie, nu mă înțelegeți greșit, este foarte important, dacă suntem părinți cu resurse limitate, cu ajutor puțin, vom lăsa deoparte o vreme timpul de familie, noi cu toții, happy family, ca în poza de Crăciun, nu există așa ceva, și vom prioritiza timpul 1-la-1, un părinte cu câte un copil, facem schimb, pentru că este acel context care, deși e imperfect, îmi dă cel mai mari șanse ca părinte să reușesc să fiu acolo cât pot eu de disponibil pentru un copil. Și asta e ce facem sau ce ar trebui să facem? Ce ar trebui să facem. Ce ar trebui să facem. Deci ce ar trebui. Ce interesant. Da. Deci, ideea asta să stăm toți împreună, care este e mult duioasă. Și citim și mult despre ea și este foarte promovată cultural și dă foarte bine în filmele de Crăciun și în fotografii. Realitatea ne arată că este un context cu foarte, foarte mare consum, în care pentru părinți cel puțin și adeseori și pentru copii, lucrurile sunt extraordinar de greu de obținut. Da, să avem acest timp calitativ din care toată lumea să iasă cu cupa plină și să zică ce ne-a prit seara asta. O să ne certăm pe film, o să ne certăm pe cine stă în stânga lui mama, cine stă în dreapta lui tata, o să ne certăm pe ce fel de popcorn, o să ne certăm pe ceva. Da. Și atunci recomandarea e ca fiecare părinte să investească atenție, timp, energie de calitate în relație cu unul dintre ei, alternând, când cu unul, când cu celălalt și încercând să-i adreseze nevoile pe cât de bine pot în momentul ăluia cu care sunt. Exact. Și este și o modalitate care va disipa gelozia în fratrie, pentru că eu ca și copil o să ies din dinamică cu părintele meu
cu nevoile emoționale satisfăcute, cu cupa plină și o să mi se fragilizeze un pic convingerea că fratele meu e mai iubit decât mine. Da? Pentru că, din nou, și în contextele astea de familie, un copil va fi certat. De la un copil se va aștepta să fie reasonable, da? Să lase de la el. De obicei de la cel mare. Mai începem să așteptăm asta și de la cel mic, de obicei după 3-4 anișori, când are și cel mic niște limbaj, niște putere de înțelegere, începem să-l percepem și pe cel mic ca fiind deja un copil mai mare cu care încercăm să discutăm, dar ăla mare va fi avut deja în urmă 3 ani de așteaptă un pic, fi rezonabil, dă-i și lui că e el mai mic, ori când eu am 5 ani și de 3 ani aștept și împart, basically mie mi s-a cerut în 70% din viața mea să aștept și să împart. Într-o etapă de vârstă în care eu tocmai învăț și despre mine niște lucruri. Și apropo de identitate de sine, ea se traduce în niște convingeri de sine care vor avea legătură cu relația mea cu iubirea, cu competența și cu valoarea personală. Eu învăț despre mine cât sunt de iubibil și în ce condiții, care e relația mea cu eu pot, eu mă descurc și care este relația mea cu eu merit. Da? Într-o perioadă în care mie mi se cere să aștept și să fac sacrificii. Ce o să învăț eu despre mine? Că nu merit. Da? Că... Sau că merit doar dacă. Dacă sunt drăguț, dacă mă fac preș, dacă uit de mine și prioritizez nevoile celorlalți, dacă sunt responsabil, apropo de copilul parentizat, da? Poate că eu voi internaliza mesajul că, băi, cea mai bună șansă a mea să nu-mi pierd părintele este să devin acest copil supus, submisiv, perfect, responsabil, autonom, să devin ce mi se cere, deși nevoile mele de dezvoltare sunt dintr-o altă poveste. Dar eu, firar să fie, le sacrific, voi deveni și voi pune în acțiune ce mi se cere și voi deveni acest adult ulterior care moare pe glia corporației, care moare pe glia cuplului, care moare pe glia parentingului, da? Cunoaștem toate schemele de sacrificiu. Trupă, salut! Ia uite. Da? Ce de... Uneori învăț asta fiind un copil căruia îi se cere împotriva nevoii lui de dezvoltare. Îi se cere prea mult, prea repede. Până mergem și la alte dinamici, provider, caregiver, parentificare, golden child, vreau să te mai întreb ceva ce mi s-a părut foarte interesant. Aici ne-ai mai propus tu să adresăm și subiectul ăsta cu factori de risc și de protecție. Eu până acum am înțeles așa că cum pot părinții gestiona cel mai bine gelozia, cum pot ajuta la disipare, unul să înțeleagă că dreptul la proprietate egal drept la identitate și dacă mă pui să aștept, nu mă pune să-și împart, dăm libertatea să fac asta. Foarte bune sumarizări, Paul. Îți mulțumesc că mă ajută chiar să învăț în timp ce ne povestești. Și a doua e să prioritizăm timpul în familie, dar cu nota asta de subsol super importantă, că 1 la 1, nu toți împreună, unde, uite, acum în timp ce povestei, mă gândeam la propria copilărie, eu, deși am crescut singur la părinți, am avut mulți veri. Sau familie extinsă la momentul ăla numeroasă și mi-aduc aminte când mergeam la mese, la revelion, din astea în familie, mereu ieșea cu scandal. De obicei eu mi-o luam, într-un fel sau altul, că ăștia mai mari aveau voie să joace cu jucăriile mele, eu n-aveam voie cu ale lor. Mi-aduc aminte, deci e și înregistrat asta, am o casetă video, nu sunt mândru de ce am făcut, dar povestesc. Sorcovit mesenii și bunica miu n-a avut să-mi dea 1000 bani. Dintre toți oamenii de acolo, la mine a rămas fără bani. Și mi-aduc aminte, deci sunt și înregistrat. M-am făcut roșu la față și i-am dat un pumn în cap. Lucru care evident că a dus după aia la altă ceartă și persecuție din partea maică-mi și așa mai departe. Pe când petreceam timp 1 la 1 cu fiecare dintre ei, că era bunică, era mamă, că era tată, mai degrabă era bine. Exact. Cu tata mă uitam la televizor, stăteam cu capul pe burta lui și mă mângâia, mama, nu știu, vorbea cu mine sau ne jucam. Foarte interesant update-ul ăsta și îți mulțumesc pentru el. Și mai avem încă un lucru simplu, simplu. Ar trebui să ne fie ușor să-l facem. Tot pentru a disipa un pic acest aspect de gelozie în fratrie și de a nu întări convingerea unuia dintre copii că este mai puțin important decât ceilalți, să creăm în familie acest cadru sigur în care unul dintre copii, inițial primul născut, ulterior oricare dintre frați, verbalizează emoții și aspecte negative legate de celălalt frate. E cel mai prost, mi-a distrus viața, n-am chef de el aici, să dispară din familia noastră, nu-mi convine. Ceea ce se întâmplă și rare ori
în familie sau în dinamica copilul cu aceste izbucniri verbale părinte, copilului îi se creează cadrul în care el să poată să verbalizeze acest lucru, iar eu ca părinte doar să oglindesc să-i spun dude, pare că ai o zi foarte grea cu fratele tău. Văd că ești foarte necăjit în acest moment. De multe ori intrăm în zona asta din nou de prelegeri. Vai, dar e fratele tău, cum vorbește așa despre el, da? Îmi cer copilul. Sau minimizez. Ok, văd că vorbești urât despre el, dar eu știu că de fapt vă iubiți. Da? Rămân în povestea mea, ce mi-am dorit eu, să aibă ei această relație trainică în care să aibă grijă unul de altul când noi nu vom mai fi. Și e tare important ca eu să creez această relație sigură în care copilul să se simtă suficient de confortabil să verbalizeze tot ce simte, iar eu chiar să oglindesc asta, da? Fără să fac trimitere la cuvintele urâte, mai degrabă să mă leg de partea emoțională. Pare că ești necăjit, pare că ți-a fost greu cu el, da? Nu mă adresez deocamdată limbajul lipsit de respect, da, și limbajul nepotrivit. O să vorbim și cu asta când toată lumea e în cortex. Deocamdată eu doar oglindesc emoția. Îmi tai de pe listă frica, că aici mulți părinți operează din această frică. Bine, dar dacă îl oglindesc, cum zici tu, nu o să se simte încurajat. A oglindi emoție nu înseamnă că eu aprob comportament. Da? Faptul că eu își cer părerea ulterior apropo de a implica pe copii în deciziile care îi privesc, că mulți părinți, bine, dacă îi cer părerea, dar după aia nu fac ca el, nu e mai degrabă confuz, da? E foarte, foarte important ca vocea copilului să fie auzită. Asta nu înseamnă obligatoriu aprobare comportamentală, da? Dude, văd că ești necăjit, spune-mi cum pot să te ajut să te liniștești. Nu voi permite să-l trosnești pe frate tău. Apropo de limitarea comportamentului, dar creezi spațiul ăsta în care copilul se simte liber, încurajat și acceptat în a verbaliza inclusiv trăirile negative pe care le are în relație cu fratria. Da? Și asta din nou disipează mult din poveste, îmi dă dovada că eu sunt ascultat la mine în familie. Ne mai ducem și pe niște principii de neuroștiință și reglaj emoțional apropo de name it to tame it. Când mie mi se dă voie să vă pun în cuvinte emoțiile astea, nașpa, da? Asta în sine scade intensitatea. Fac asta într-o relație sigură cu părintele meu și învăț că, uite, mama mă duce și când eu nu sunt cea mai bună versiune a mea, deci avem win-win pe toate planurile developmentale. Excelent. Și cu al treilea. Bun. Factori de risc și protecție. Bun. Primul, temperamentul, care poate să fie deopotrivă risc și protecție și când vine vorba de aspectele temperamentale, în primul rând trebuie să clarificăm faptul că în pizza personalității noastre, unde sunt multe felii și multe ingrediente, temperamentul e feliuța biologică, înnăscută. Da? Temperamentul îmi dă relația cu noutatea, îmi dă intensitatea emoțională. Avem copilul mânărică, copilul foc de artificie. Da? Am copilul care la noutate zice trebuie să stau un pic, să observ, să mă încălzesc, slow to warm up children. Am copilul care a dat de nou, e curios, jucării noi, copii noi, loc de joacă nou, mă duc acolo o grămadă. Copilul care stă așezat, ăla de citim 3 ore și el mai zice încă o cărticică, ne jucăm puzzle și mai vrea încă o puzzle. Am copilul dinamic care după ce am făcut 3 piese la puzzle, ce gata, m-am plictisit, ce facem în continuare? Și într-o oră rulăm 73 de activități și ăla este inepuizabil. Dar partea asta de energie... Apropo de energie, încărcarea, descărcarea în interacțiune. Am copilul introvert, care și ăla își face prieteni, și ăla se joacă cu alți oameni, dar are nevoie de me-time, are nevoie de downtime, are nevoie de ochi pe pereți, tocmai ca să se să se încarce energetic. Și am copilul pe care când l-ai lăsat singur zici că i-ai pus foc la talpă, da? Și care vrea relații și care se încarcă energetic în relații. Și în povestea asta, temperamentul ăsta, pentru că e biologic înnăscut, niște bucățele de la mama și de la tata. Da? Ceea ce înseamnă că vom avea niște părinți la fel, precum copiii lor, sau foarte diferiți de copiii lor, pe diferite piese ale dinamicii temperamentale. Și aici poate să fie deopotrivă de risc și deopotrivă de protecție în funcție de ce învăț eu despre felul meu de a fi și fitul și misfitul temperamental. Și o să dau niște exemple. Poate că eu sunt acest părinte introvert, timid, da, care a primit toate etichetele negative ale introversiunii pe măsură ce am crescut. Că nu sunt în stare să deschid gura, că nu sunt în stare să fiu lider, să lupt pentru mine, că sunt moale, că unde mă pui acolo stau. Da? Și n-am avut acești adulți care să onoreze felul meu de a fi, ci mai degrabă adulți care din propriile lor frici și toată povestea au etichetat negativ felul meu de a fi și eu decide că eu voi avea un copil zvâc, un copil leu, un copil care să rupă norii.
Și nasol, că îmi seamănă. Și îmi văd copilul din fix aceeași poveste și mă ia draci. Da? Că eu nu... Da. Primim. Da? Să primește. Da. Avem zâmbete. Oamenii din comunitate avem râs în studio. Empatizăm. Da? Pentru că din frica mea și din tot ce am învățat eu despre mine, eu văd history repeating itself și eu nu vreau. Și ăsta al meu are 3 ani și vreau cursuri de leadership și programe de antrenament socio-emoțional. Suntem în această poveste cu copiii noștri și îi ducem și îi chinuim când ăștia n-au nevoie decât să se joace liber și nestructurat. Da? Și iată o provocare care vine dintr-un fit temperamental, da? Dar care pe mine mă face să fiu un părinte care acționează din propria traumă și care nu este deloc conectat la nevoile reale și sănătoase ale copilului. Și nu hrănește ce ar trebui de hrănit, să hrănește pe sine, de fapt. Da? Dar pot să am și misfitul temperamental. Eu sunt acest părinte, unde mă pui acolo, care a visat toată viața cum o să citim noi o să bifăm toate muzeele, toate teatrele, toată opera pentru copii, toate cărticelele și am bomba, că seamănă cu taxul. Sau mă rog, pe neamul lui. Da? Ăsta vrea motricitate, vrea activitate, să plictisește repede și eu după o jumătate de oră sunt epuizat. Da? Și o să-i pun toate etichetele, e hiperkinetic, e neatent, e în deficit, dacă din nou citesc, mă informez, apar fricile, țip la el, că îmi pierd răbdarea, sunt epuizat. Și iată un exemplu în care misfitul temperamental ne creează probleme. Bun, deci asta e prima și aici cumva recomandarea e să onorăm temperamentul copilului. Să observ, să fiu curios, să mă uit cu curiozitate la copilul meu, să mă educ, da? Pentru că dacă ne uităm acum la tot ce ne arată știința apropo de ce am nevoie, care sunt ingredientele de care am nevoie pentru a fi părintele sănătos care onorează corect dezvoltarea copilului, unul dintre paliere ține de ceea ce noi numim psihoeducație. Să învăț și eu cu ce se mănâncă copilul în diferitele lui etape de dezvoltare și care îi sunt nevoile specifice și ce am nevoie să duc acolo către el. Da? Și suntem în această etapă în care, din fericire, cel puțin în niște bule, interesul pentru literatura de parenting este unul foarte, foarte ridicat. Da? Și sunt părinți care duc multă știință către copiilor. Un alt ingredient vine și faultează știința, respectiv propriile reglaje emoționale. Da? Deși știu lucruri, nu neapărat pot să fac fix atunci când am cea mai mare nevoie. Asta este o altă poveste pentru un alt podcast. Revenind la factori de risc și de protecție. Da. Deci avem povestea asta de fit, misfit temperamental. Al doilea, un alt factor care din nou poate să fie de risc de protecție ține de diferențele de vârstă dintre frați. Un pic am adresat mai devreme niște aspecte. E mai mic și nu poate în primul rând trebuie să văd, apropo de diferențe, în ce categorii și în ce combinații de nevoi sunt copiii mei, da? Urgente, importante, autoîmplinite și în funcție de asta deja să ne extragem niște reguli de bună funcționare, să văd în ce etapă de vârstă este ăla mare când vine bebelușul. Dacă vin unul după altul, este perioada cea mai puțin riscantă pentru copii, da? Copiii născuți la 1 an, maxim 2 distanță. Okay. Pentru că aici, deși o să am niște competitivitate, mai ales dacă avem same sex, da? 2 băieți, 2 fete, o să avem competitivitate, dar ăștia vor avea joaca împreună și vor avea o legătură extraordinar de puternică. Copiii făcuți unul după altul însă reprezintă sursă majoră de epuizare pentru părinți. Da? Nopți pierdute, epuizare fizică, epuizare emoțională, mai ales pentru părinții care își cresc copiii fără ajutoare, fără bunici, fără bone, până ajunge să-i plasăm în instituții, grădinițe, creșe, este epuizant și da, un părinte epuizat are foarte puține resurse pentru a se onora și pe sine, a onora și nevoile de dezvoltare ale copilului. Grija față de sine a părintelui este cheie în această etapă de vârstă, cu riscul de a le pune kilul de ciocolată în brațe și de a-i lega de un televizor. Dacă asta trebuie să fac ca să-mi procur o jumătate de oră de somn, asta voi face, pentru că eu cu jumătatea aia de oră de somn la pachet o să pot după aia să undo tot ce vine de risc la risc, ca risc, din niște măsuri de parenting luate din urgență, pentru că eu nu mai puteam. Da? Dacă ne ducem în perioada asta, în diferențele astea de vârstă între 2 și 4 ani, există riscul ca ăla mare să fie în puseul ăsta identitar pe care mie să-mi scape de sub radar, pentru că nu e așa, el este deja mare, ar trebui să înțeleagă. Și am povestit un pic despre asta. Da. Dacă diferențele de vârstă sunt mai mari de 5 ani, partea ușoară este că, și protectivă este că ăla mare e deja în niște nevoi autoîmplinite,
Ba mai mult, are deja integrată certitudinea apartenenței la familie. Sunt în familia asta de suficientă vreme, locul meu este consolidat, eu am internalizat deja, apropo de convingeri despre sine, că sunt iubit, că sunt valoros, că pot, și în acest loc al siguranței o să-mi permit uneori generozitatea chiar de a deveni al treilea părinte. Da? Și asta și spunem despre frații cu diferențe mari între ei, că de obicei unul devine al treilea părinte care se oferă cu partea de îngrijire, chiar își ia valoare și competență de acolo. Da? Eu sunt, mai ales că bebelușii sunt foarte rewarding pentru frații mai mari. Le zâmbesc într-o manieră specială. Îi schimbă dinamica emoțională. Da? Când vine măsa taxul acasă, poate schițează acolo un zâmbet, a venit fratele mai mare și îi vezi acolo cum își rânjesc toate gingiile. E foarte onorant pentru fratele mare să vadă asta. Partea complicată este că ei probabil că nu vor fi niciodată în aceeași etapă de dezvoltare, drept pentru care foarte greu, if ever, vor ajunge să aibă niște interese comune care să-i lege. Deci cumva legătura de fratrie va fi destul de sărăcăcioasă și ea se va consolida mai degrabă pe dinamicile astea de grijă și protecție din partea celui mai mare către cel mai mic, iar uneori pur și simplu va fi absentă sau săracă de conținut emoțional, pentru că vom avea acest bebeluș cu frate școlar, acest grădinar cu frate aproape adolescent, acest școlar mic cu frate student, poate uneori deja plecat de acasă. Și, cum spuneam la începutul întâlnirii noastre, dacă rivalitatea în fratrie este născută, legătura este construită. Iar noi pentru legătură avem nevoie de activități împărtășite și de ritualuri. Da? Interese comune, ritualuri, rutine. Și dacă ele lipsesc, s-ar putea ca legătura să fie una non-conflictuală, dar nu neapărat una cu o foarte, foarte mare consistență, cu această nuanță a celui de-al treilea părinte, unde o să avem o legătură consistentă, dar nu de fratrie. Da? Și mai avem, cumva, am atins deja și aspectul acesta legat de same sex, different sex. Am doi copii, am două fete. În momentul în care am copii de același sex, competitivitatea riscă să fie una extrem, extrem de ridicată, mai ales că dacă copiilor mei, fată și băiat, în relație cu ei, eu mă pot folosi de superlative. Tu ești băiatul pe care îl iubesc cel mai mult pe lumea asta. Tu ești fata pe care eu o iubesc cel mai mult pe lumea asta. Aici nu mai mergem, da? Și aici eu trebuie să mă asigur că dintre toți Ionii de pe lumea asta, pe tine, Ioane, te iubesc cel mai mult, și între toți Gigei de pe lumea asta, pe tine, Gigele, pe tine te iubesc cel mai mult, pentru că copiii au nevoie de superlative și ei vin și ne întreabă, dar pe cine iubești tu mai mult? Pe mine sau pe fratele meu? Și noi o să spunem, vă iubim la fel, pe amândoi, dar totuși pe cine iubești mai mult? Da. Și insistă. Cum adresezi asta? Mi se pare foarte... Ne ținem tari. La momentul la care înregistrăm mesajul ăsta, canalul de YouTube are mai bine de 200.000 de oameni care îl urmăresc și mai sunt 10.000 de oameni care ascultă pe alte platforme. Dacă proiectul Mind Architect ți-a fost vreodată de ajutor, ție sau cuiva drag, ajută-ne ca măcar 1% din audiență să ne devină abonați în comunitatea membrilor. În general, când spunem 1%, sună aproape irelevant, dar pentru noi acest 1% ar face toată diferența. Fiecare membru nou din comunitate contribuie foarte mult la moralul echipei și la sentimentul de sens și de relevanță a muncii pe care o facem. În plus, ne ajută mult cu sustenabilitatea și cu dezvoltarea echipei și are impact concret în dezvoltarea proiectului. Când cumperi sau când reînnoiești un abonament, fie că e pentru tine sau poate că îl faci cadou cuiva apropiat, ne ajut să ne concentrăm mai mult pe calitatea invitațiilor, a conversațiilor și pe profunzimea temelor abordate. Practic, ne ajut să avem timp și resurse pentru cercetare și ne oferă ocazia să testăm serii și formate noi. În România, mulți dintre noi avem dificultăți în a spune ce avem nevoie și mai ales în a cere ajutorul. Eu îmi încerc norocul în a rescrie lucrul ăsta. Dacă Mind Architect ți-a fost vreodată de folos, te rog din inimă, intră pe mindarchitect.ro, dă click pe comunitatea membrilor și ajută-ne să mai facem un pas către acest 1% care pentru noi ar face toată diferența. Îți promit să ne dăm mereu silința și să-ți onorăm atât încrederea cât și contribuția. Ne ținem tari. Ne ținem tari și aici o să aduc niște statistici complicate. Da? Vom pleca de la premisa că absolut toți părinții își iubesc enorm și până la epuizare toți copiii din dotare. Ce ne spune statistica este că peste 70% dintre părinți au un copil favorit și peste 90% dintre copiii favoriți, dintre copiii nefavoriți au simțit asta.
Și aici nu este vorba de pe cine iubesc mai mult, ci Cui dau mai multă atenție? Pe nici cine măcar, că prioritizează, uneori pe cine? dau. Nu? În relațiile noastre, Da. de familie, părinți, copii, relații de cuplu, noi aducem mai multe tipuri de răspunsuri afective. Aducem iubire, care este, sentimentul, solid, consolidat, long term, dar aducem și foarte multe emoții. Da, eu îl iubesc pe soțul meu, dar nu mai pot. Mămică, uneori am niște dragi pe el, de vine să iau capul. Da, am momente în care am tristețe în relație cu el, am momente în care am dezamăgire în relație cu el. Iar emoțiile astea, deși sunt contextuale și tranzitorii, ard. Da. Și uneori ard suficient de tare încât uiți de iubirea aia sau o pui nițel între paranteze. Și aici vorbim de, în familii cu mai mulți copii, vorbim de copii iubiți dintr-un loc al relaxării, al încrederii, al calmului, da? Copilul cu care mi-e ușor, copilul în care poate că sunt într-un fit temperamental care ne priește, da? Mă înțeleg ușor, ne înțelegem din priviri, suntem la fel, semănăm și pentru că mi-e ușor cu el, o să pară că așa acea iubire este mai cu moț, da? Am copil pe care îl iubesc cu grijă, cu îngrijorare, un copil care poate mă provoacă din anumite puncte de vedere, mi-apasă niște butoane, un copil care poate că vine cu un temperament dificil, un sfert dintre copii au temperamentul dificil. Ce înseamnă temperament dificil? Păi când e mic înseamnă rutine biologice disregulate. Nu știu niciodată când o să doarmă, când o să meargă la budă, când o să-i fie foame, că fiecare zi este unică și nu seamănă cu alta. Da, și nu o să știu pentru ce să mă pregătesc și o să fiu epuizat și o să zic, fuck it, copilul ăsta, pe care alminter îl iubesc, dar nu mai pot, dar cu care mi este greu. Da? Poate că copilul meu devine elev și mi-apasă butoanele performanței academice. Da? La noi în casă eu am frate. Da? Eu am fost copilul de 9 și 10 și am învățat pe ai mei cu performanța și a venit fratele meu care le spunea părinților mei, dudes, notele de la 1 la 10, cineva trebuie să le ia pe toate. El fiind cel mai mic. El fiind cel mai mic, da. Apropo de relaxare și de... Și apropo de riscuri și de protecții, nu e totuși de lăsat complet în afara discuției și ordinea în care se nasc copiii. Aș vrea să ne zici două vorbe despre asta, că Da. am auzit mult. Pentru că s-a studiat mult și nu e un pop psychology, niște lucruri sunt for real, dar nu e despre ordinea copiilor, cât despre eu ca părinte de prim copil, de al doilea copil și în același timp de 2 copii, realitatea este că același părinte duce energii, ca să folosim un cuvânt la modă, da? Energii diferite și prin energii diferite o să zicem acolo un cumul de credințe, convingeri, răspunsuri emoționale, sistem nervos, non-verbal, comportamente, acțiuni, diferite de la copil la copil. Vorba aia, la primul sterilizăm tot, umplem casa de gadgeturi, da? La al doilea, hai bag biberonul pe sub un jet de apă și îl bag în gură, la al treilea iau suzeta de pe jos, o șterg nițel și o bag în gură, al patrulea și-o ia singur dacă și-o ia. Da? Okay. Apropo de relaxare și de ce voi fi învățat între timp, care sunt lucrurile care oare chiar contează? Da? La primul suntem într-o Biblie cu 853 de pagini de reguli. Da? Gândiți-vă cum pleacă părinții de bebeluș în vacanță în Grecia. Da? Dacă pleacă. Dacă mai apucă să plece. Da? Din energia asta a mea diferită, care, basically, eu sunt diferit la primul copil, la al doilea copil, la al treilea copil și pentru că eu sunt diferit și ăștia o să fie diferiți, atenție, Paul, în relație cu performanța, responsabilitatea, cu primul născut facem lucrurile ca la carte, energia asta a perfecționismului, a lui trebuie corect făcut, să duce și la ăla, da? Care de obicei e premiantul, academicul, responsabilul. Și dacă ai doar unul. Și dacă ai doar unul. Mărâtul, dracu de el. Nu sunt frați, da, ai citit tot, ai mers performanță all the way. Și părinții tăi trebuiau să-și dea și au luat diploma cu tine. Da? Ei performanți, tu n-ai alt choice decât să fii performant, pentru că trebuia cumva să nu pierzi relația, să supraviețuiești. Puteai să te duci în protestul generalizat. Fuck you all, eu văd de treaba mea, vedem și asta când performanța asta vine cu o presiune pe care realmente copilul nu poate duce decât prin protest. De la al doilea începem deja să ne relaxăm. Ai nevastă că nu moare lumea dacă se culcă la 9:30 în loc de 9, da? Am mâncat o ciocolată, lasă, eu dăm și pe a doua. Relaxarea asta a mea mă face ca părinte să fac un pas în spate și de la prezența mea fizică și de la rigorile mele și lasă lui ăla micu, al doilea, spațiu de autonomie. De aceea despre al doilea născut se spune că e mai descurcăreț, că are un reglaj socio-emoțional de mult mai bună calitate, că e cu inițiativă, că e un întreprinzător.
pentru că n-am fost în hiperprotecție, n-am fost în helicopter parenting, n-am fost acolo grămadă pe el, da? Hiperprotecția asta academică și performantă interferează grav cu autonomia copilului și, atenție, interferează grav cu stima de sine a copilului și cu încrederea în sine, pentru că deși primii născuți sunt plini de achiziții, faptul că a fost acolo cineva care nu i-a lăsat să respire, îi împiedică să învețe ce pot face singuri. Al doilea născut, pentru că are spațiu, face mult mai multe singur, mult mai repede, mult mai des, uneori face greșeli, lucru care îl învață să gestioneze foarte bine riscul. Păi eu, dacă nu știam lecția perfect, mai bine nu mă duceam la oră. Eu lucram cu 2 instanțe, de tot, de loc. Da? Ori știu, mă duc și iau 10, ori nu mă duc. Frate meu, care citea acolo lecția odată, zice, eu mă duc, văd ce pică. Da? Păi ăsta e managementul riscului in the making, de la clasa 5-a. Da. Stau acolo, îmi țâție fundul, îmi tremură stomacul, stau și livrez, mă descurc în proces. Da? Astea sunt niște abilități, dă o reziliență fantastică. Da? E despre locul în care eu mă nasc? Nu neapărat. Este despre ce a permis sau n-a permis părintele meu să se întâmple. Și la cifra magică 3? Ăla să crește singur. Să crește singur, nu? Și acolo care sunt trăsăturile, acolo, la cifra magică 3, lui 3-ul s-ar putea să-i fie greu nu atât cu măsa și cu taxul, cât cu frații lui mai mari, da? Care vin acolo grămadă pe el. Aici deja trebuie să ne uităm și la diferitele tipuri de alianțe. Ce diferențe de vârstă sunt între cei 3. Ce sexe avem în poveste, da? Că dacă al 3-lea e fată și primii 2 sunt frați... S-a scos. S-a scos sau nu s-a scos? Că s-ar putea să fie gen singură pe lume, că ea să joacă toți cu mașinuțe și acolo 2 frați care o îngrijesc, o sau 2 frați care vor fi acolo fiare, vai de cartierul care s-a uitat strâm la sormea că și-a încasat-o instant. Deci, din nou, lucrurile devin atât de nuanțate, încât e cumva, dincolo de tot ce ne spun cărțile, e foarte important să onorăm fiecare familie în unicitatea și particularitățile ei. Și mulțumesc că ne subliniezi asta. Da. Mai avem o întrebare, avem mai multe, dar o să o adresez pe asta că se leagă de subiectul fraților și după aia vreau să mergem un pic și la celelalte dinamici. Ioana ne întreabă dacă n-au existat performanțe cu primul, nu sunt șanse mai mari ca părinții să pună mai multă presiune pe al doilea? Depinde ce vor fi învățat părinții din lipsa de performanță a primului, depinde de motivele pentru care primul nu a performat, că nu este neapărat, acest lucru nu este atribuibil întotdeauna felului în care părintele a pus sau n-a pus presiune sau a creat condiții pentru asta. Trebuie să ne uităm și la variabila copil, cu toate cele cu care el vine la pachet, trebuie să ne uităm și la variabila școală, da? Este incredibil cât de importanți sunt educatorii copiilor noștri în etapele lor educaționale mici. Doamna educatoarea de la grădii și doamna învățătoarea de la școală au o importanță în evoluția academică și în crearea rutinelor de studiu ale copiilor noștri mult mai mare decât suntem noi pregătiți uneori să acceptăm. Deci, vreau să te întreb ceva. Și aici specific, dacă vorbim de doamna educatoare sau domnul învățător, părinții care ne privesc, ce ar trebui să caute? În afară de sănătate, un bun nivel de sănătate mentală al educatorilor, da. Presupunând că asta e condiția de igienă, după ce să uite, să fie empatici, să fie... Doamnele, cu cât etapele sunt mai mici, crește grădii, ne uităm, cum spunem noi, după surogate parentale. Da, avem nevoie de partea asta de căldură, însă, dincolo de căldură, că acum mi-ai ridicat o altă minge la fileu și asta mă face să deschid o altă variabilă cheie în dinamicile de familie, felul în care se construiesc stilurile noastre de educație parentală. Acum, în ciorba numită creșterea copilului, noi avem nevoie de 2 ingrediente extrem de importante fiecare în parte. Una se numește generic căldură, cealaltă se numește generic structură. Una este despre conectare, nevoi emoționale, atașament, siguranță emoțională. Da, duc conectarea către copil în tot ce înseamnă contactul fizic, vorbele de iubire, bubulașul meu, iubitul meu, contactul vizual, zâmbetul, bucuria mea în preajma copilului, atenția pe care o dau copilului, cu precădere atenția și pe aspectele pozitive, limbajul de apreciere, atenție, limbajul de apreciere, nu de laudă. Da? Nu-i zic bravo, ești șmecher, da? Ci îi zic, am observat că ai încercat, te-ai străduit, grozav, poate că nu i-a ieșit. Poate că n-am de ce să zic bravo la final, că nu iese, dar eu apreciez
ceva, prezența, efortul, perseverența și aspectul acesta de empatie. Da? Efortul pe care eu îl fac pentru a înțelege ce se află dincolo de comportamentul pe care îl văd acum la copilul meu. Și asta înseamnă să mă educ pe etape și nevoi de dezvoltare, asta înseamnă să rămân, să muncesc cu mine, să rămân coreglat, chiar dacă în acel moment îmi vine să-l sui pe lustră, da? Am nervi pe el, da? Pentru că dacă sunt în povestea de da, înțelegare 2 ani jumate, dar nu suntem în povestea de empatie. Da? Deci asta înseamnă căldura. Bun. Copiii au nevoie și de structură. Da? Primul element de structură pe care îl duc către copil sunt limitele de siguranță. Da? Centura de la scaunul de mașină, da? Geamurile închise, îl țin de mână când traversăm strada, chiar dacă el face ca waka-waka, că el vrea să traverseze singur. Da? Nu o să stau, dacă am timp, fac coreglaj, vorbim, îl liniștesc ca să-i explic și stăm jumătate de oră până traversăm. Ok, uneori nu o să avem jumătatea asta de oră, îl luăm în brațe și traversăm chiar dacă el urlă. Nu o să-l și cert însă pentru că urlă. O să spun, da, iubitul, știu că tu vrei să traversezi singur, dar nu e sigur pentru tine. Punct. Game over, am trecut. Limitele de siguranță, partea de reguli care intervine în viața copilului preșcolar. Da? Regulile care, cumva, dacă eu ca părinte sau ca educator, când emit o regulă, copilul trebuie să facă niște lucruri sau nu trebuie să facă niște lucruri și eu n-am în spate un argument care să mă ajute în primul rând pe mine ca adult să înțeleg în ce fel regula asta îl face pe copilul meu mai protejat, mai sănătos, mai educat, aia e o regulă de care eu n-am nevoie. Da? Pentru că părinții vin cu 385 de reguli și prima mea întrebare este why? Care este de-ceul din spate? Deci sănătate, educație, protecție. De ce ecrane 30 de minute? Pentru că impact pe creier. De ce mâncăm la masă fără ecrane? Pentru că atenție la stomacel, poziție corectă. De ce ne spălăm de 2 ori pe zi pe dinți? Pentru că sănătatea dinților, nu pentru că așa vrea mami. Da? De ce avem o oră de mers la somn? Pentru că nevoie de somn, creier în dezvoltare. Pentru orice regulă emit, eu am nevoie să îmi lămuresc de-ceul din spate că trebuie să-l duc către copil. Asta este o altă parte pentru structură. Limite, reguli. Sprijin pentru reușită. Da? Este un alt element de structură. Eu, ca și adult, voi pleca de la a-ți arăta, prin exemplu personal, și fac eu 100% ca adult pentru tine și trebuie să te ghidez printr-un proces lung în care tu vei ajunge ca eu să fac nimic și tu să faci singur. Da? Dar creând premise pentru reușită, pentru că dacă spun, ești cam prost, creezi premise pentru eșec. Da? Fac eu, tu te uiți. Da? Fac eu mult, faci și tu, eu te apreciez. Fac eu mult, faci tu ceva mai mult, eu te apreciez și mai tare. Și mie intrăm în povestea asta, care ritmul este dictat de copil, nu de adult, în care eu îmi retrag contribuția în timp ce îmi cresc aprecierea pentru contribuția ta, până când tu reușești să înveți, problem solving, în care basically mă mut de pe cine e de vină, pe ce putem face. Da, asta trebuie să fie întrebarea operațională și exemplul personal, pentru că nu e așa, copiii noștri fac ce le arătăm, nu neapărat ce le spunem. Și avem aceste ingrediente, căldură, structură. Da? Ei, mie îmi trebuie, la doamnele noastre educatoare și învățătoare, natura caldă. Da, cu cât e mai mic, deci cu asta plecăm, asta e mai importantă la început. Mai mult, când structura nu merge, suntem într-o deconectare, suntem în deficit de căldură, nu dau regula jos din pod și mai tare, mă duc și mă conectez. Ori de câte ori cu structura sunt în impas, mă duc și aduc nițică căldură în poveste. Ne ducem, ne reconectăm, după aia renegociem reguli, limite, mod de acțiune, problem solving and so on. Da? Și pentru asta mie îmi trebuie un adult reglat emoțional, cu aceste convingeri sănătoase legate de creșterea și educația copilului, capabil, de-aia am plecat cu mental health-ul la poveste, da? Capabil să ofere aceste premise de căldură, dar în același timp absolut echipat și pentru zona de structură, pentru că dacă căldura îmi dă conectarea, nevoile de siguranță emoțională și de atașament, structura îmi dă tot ce va fi la un moment dat cu auto, pe impuls și pe comportament, autocontrolul. Apropo de adicție, apropo de comportamente excesive, structura, gardul, da, în interiorul căruia eu mă desfășor și uneori o să mă și lovesc de gardul ăla, pe mine mă învață să trag frâna, să mă opresc când lucrurile sunt riscante pentru sănătatea, educația și protecția mea. Deci iată că și structura este extrem de importantă. Dezechilibrele dintre ele mă pot duce în hiperprotecție, permisivitate
sau mă pot duce în acel parenting autoritar, apropo de căldură multă, fără structură. Asta e la hiperprotecție. Da, e părintele hiperprotectiv, care uneori se duce și în zona asta de permisiv, căci încalcă reguli. Face, orice. Da, exact. Așa. Părintele care se blochează în validare emoțională, dar nu ține limita comportamentală. Da, și vedem în jurul nostru foarte în acest moment prezent, a lot. Da? Excesul de structură este modelul parental de care noi fugim pentru că am crescut cu el. Da? Deși nici nu știu dacă la noi a fost excesivă regula sau tonul emoțional care face diferența între o regulă cu consecințe naturale și o pedeapsă este ingredient emoțional cu care vine părintele acolo. Da? Dacă simt că îmi vrei mie binele și de asta avem regula asta pe care când o încalc există consecințe versus dacă nu știam nimic despre asta, mi-am luat-o în capul meu gratuit. Exact. Deci avem și partea asta de predictibilitate sau eu sunt acest părinte care vede că tu ești de 50 de minute, ai 3 ani și ești de 50 de minute pe telefon sau pe televizor, da? Și vin și ți închid televizorul sau îți iau telefonul, tu evident că o să faci un tantrum, iar eu te pedepsesc și pentru asta. După ce că te-am lăsat 50 de minute mai și plângi, asta e pedeapsă. Versus televizorul va rămâne oprit. Înțeleg că ești necăjit. Asta deja ne arată că tu ești foarte, foarte obosit acum. Hai la mami în brațe. Și alternanța asta între structură, am pus o limită, apare tantrum, ne întoarcem la căldură. Da, coreglăm. Okay. Da. Okay. Am ajuns în acest moment unde în acești doi poli cu căldură și cu structură, care înțeleg că sunt importanți pe tot parcursul dezvoltării copilului, dar cu cât e mai mic, cu atât contează să ne uităm ce zice știința este că în primii 2 ani avem nevoie doar de căldură. Structura vine natural în viața copilului sub forma rutinelor biologice, ritmurile de somn, de hrană, de eliminare, este toată structura de care copilul sub 2 ani are nevoie. După 2 anișori începem să aducem și alte elemente, în primul rând aducem limitele de siguranță, mâncatul la masă, da, deci aducem și alte categorii de ritualuri cu impact pe siguranța fizică sau pe funcționarea socială, căci noi așa suntem și ființe sociale, da? Dar întotdeauna intrăm în structură prin căldură, ieșim din structură cu căldură. Da? Deci de căldură avem nevoie all the way, este și ingredientul care deblochează situația în momentul în care structura ne duce în blocaje. Minunat. Nu pot să nu te întreb despre asta, că este ceva foarte mult vehiculat. Cam trebuie să facem un episod doar despre asta, și anume energie masculină și energie feminină. Nu o să te invit fix la... Da. Știu ce zici, dar când le-ai frazat așa, vorbim și de faptul că, iată, în România, și nu doar în România, au tracțiune și genul ăsta de materiale mai mult sau mai puțin fundamentate științific, care vorbesc că energia feminină, energia masculină. Mie îmi sună cumva, uitându-mă la polii ăștia, că s-ar putea suprapune pe căldura e mai mult din energia asta. Dar ce aș vrea să ne clarifici? Dacă avem o familie formată din 2 părinți, nu e monoparental, să zicem, sunt și mama și tata acolo, e bine ca aceste tipuri de energie, după mintea mea cel puțin, să existe în amândoi părinți. Categoric. Este în egală măsură și legitim și posibil ca dacă părinții sunt polarizați, să zicem, fie că tata are mai multă căldură și mama mai multă structură sau invers, dacă ele există în amândoi în linii mari, dar sunt totuși împărțite, că poate și părinții ăia s-au simțit atrași unul de altul, tocmai că unul avea mai mult din una și... Click pe scheme, zicem. Așa, că o să vorbim despre, sau am vorbit de fapt deja despre asta la episod despre compatibilitate și atracție. Cum să ne uităm la dinamica asta, noi acum intrând în rolul de părinți? Cum... Okay. Aici, dincolo de intuiția ta foarte bună, da, apropo de îngrijitor și de energie masculină, de energie feminină, care se pot suprapune un pic pe cele 2 ingrediente și pe felul în care, pentru că eu când lucrez cu părinți, când analizăm căldura și structura, vedem și cu ce ne vine cel mai ușor, ce ne vine natural. Și da, unii ne vom regăsi mai ușor în balta căldurii, alții ne vor regăsi mai ușor în balta structurii, dar aici mai sunt niște aspecte care țin și de ce am învățat din familia noastră, colectivitate, societate, apropo de rolurile tradiționale de gen. Da, pentru că aici ne putem duce și cu ceea ce asociem în mod stereotipic rolul mai degrabă patern și cu ce asociem, tot într-o logică mai degrabă stereotipică, rolul matern, da, și îl asociem pe tata
cu structura, regula fermă, vocea fermă, prezent rar, dar când e prezent face diferența, chemat atunci când mama nu face față, da, el este acel, uneori chiar mamele în familiile tradiționale, care sunt încă prezente. Sunt mame care își ucid cu propriile cuvinte autoritatea, spunând, las că vine taică-tu acasă și o să afle despre asta. Da? Deci asta este o delegare de autoritate, eu în acel moment, pe nivel de autoritate și putere, sunt pe același nivel cu copilul. Sau poate chiar de desubt. Da? Că am delegat-o, am transmis-o la tata. Deci aici e de văzut și ce voi fi învățat eu despre rolurile sociale. Eu acest adult, care sunt și părinte, în ecuația mea identitară este și părintele, ce voi fi învățat și din dinamicile mele inițiale, apropo de debutul discuției noastre, de acea matrice, ce am învățat eu acasă, ce am văzut eu acasă, ce am internalizat, fie că am internalizat cu așa da, fie că am internalizat cu așa nu, da? Și evident și din societatea în care eu cresc. Da? Pentru că, apropo de mame în zilele noastre, noi vedem multe femei mame care își cultivă sau luptă și cu ceea ce noi numim energia masculină, pentru că există această presiune pe carieră, pe autonomie financiară, pe statut social, pe trebuie să-și arate într-un fel, vorba aia, trebuie să le bifăm pe toate. Și în același timp. Și niște presiune este și pe tata, că trebuie să fie și CEO corporatist, dar să schimbe și un pempăraș. Exact, da? Deci cumva în acest moment există o presiune foarte, foarte mare pe a flexibiliza rolul. Ce ne luăm bun este că, da, este o flexibilizare de rol și ne poate duce către ideea că, până la urmă, un părinte ar fi ok să fie echipat să livreze orice în raport cu nevoile copilului. Invitația mea, din nou, este să ne ducem către unicitatea fiecarei familii. Da? Și către disponibilitățile personale și către bagajele cu care fiecare dintre noi venim în povestea asta. Pentru că dacă într-o familie nevoile de bază ale copilului sunt overall împlinite, noi ca părinți, eu ca părinte tată, mă simt foarte confortabil și încrezător să livrez aceste lucruri. Tu, ca părinte mamă, te simți foarte confortabil și încrezător să livrezi aceste lucruri. Și noi, în dinamica asta, pare că funcționăm. Acum că vine cineva din exterior și pune niște etichete, ar trebui să devină irelevant. În mod evident vom fugi întotdeauna, niciodată extremele nu ne ajută. Da? Vom fugi de extreme. Și, și ce ar fi foarte păgubos ca această energie feminină a grijii, a căldurii, a empatiei, a coreglării, să mă ducă în hiperprotecție și răsfăț. Da? Nu mă ajută deloc să fiu un părinte care doar ține în brațe, dar nu face deloc teaching, nu face deloc problem solving, nu face modelare comportamentală pe zona asta de funcționare, inclusiv în comunitate, în societate, iar asta ar trebui să facă orice părinte, nu doar părintele tata sau doar părintele mama. Da? Deci, într-adevăr, din nou, intuiția ta este foarte, foarte corectă, este de dorit să lăsăm deoparte aceste etichete, da? Să mă uit și la nevoile copilului, să mă educ, să mă uit și la ce pot eu livra. Când părinții se uită la copil, cum se pot prinde că e un vid de căldură sau un vid de structură? Vidul de structură de obicei vine în dinamicile în care chiar eu ajung să spun despre copilul meu că este răsfățat. Da? Okay. Răsfățul nu este un exces de căldură, cum s-a crezut foarte multă vreme. Răsfățul este un deficit de căldură, de structură. Okay. Da? Okay. Nu există copii prea iubiți, prea cocoloșiți, prea ținuți în brațe, țineți în brațe cât vreți voi, da? Părinții tot trebuie să se spele seara. Da. Și da, vor protesta și ce o să faceți dintr-o zonă a kăldurii este că o să coreglați protestul, pe dinți tot se vor spăla. Da? Deci, cumva, răsfățul ne dă un indicator al deficitului de structură. Okay. Protestul generalizat al copilului ne poate da un indicator al excesului de structură sau al inconsecvenței. Copiii care îl iau pe nu în brațe, copiii care se blochează în nu vreau, n-am chef, pleacă de aici. Da? Sunt copii către care duc prea multă presiune pe reguli și care nu mai pot, obosesc și se luptă pentru nevoile lor emoționale sub forma protestului, dar tot protestul poate fi prezent și într-o zonă și într-o familie în care avem lipsă de predictibilitate și de consecvență, fie intraparentală, da? Azi ne jucăm cu regula, mâine pentru că avem o zi bună sau am luat un bonus,
dă-o naibii de regulă, facem ce vrem. Azi mă înfurii când văd că am găsit chiuveta plină de vase, mâine pentru că sunt eu într-un loc bine reglat, ok, are doar 9 ani, fie, da? Și această inconsecvență îl face pe copil să nu mai știe la ce să se aștepte de la mine și în momentul în care mă voi duce cu limite și reguli, evident că o să protesteze, pentru că știe din experiențele anterioare că uneori protestul îl scapă de responsabilități, iar uneori inconsecvența asta poate să fie interparentală, da? Mama e apropo din nou de polarizări, da? Când am un părinte foarte consecvent și un părinte care se joacă. Dar în esență, apropo de deficitul de structură, avem răsfățul, avem protestul generalizat și avem partea asta de impredictibilitate. Deficitul de căldură, așa. Acolo de obicei, asta este foarte, foarte greu de obiectivat și apropo de dificultățile relaționale ulterior, mai avea mama aia o vorbă pe uliță și zicea, maică, you can't miss what you didn't have. Da? N-are cum. Copiii care cresc într-un deficit de căldură sunt ceea ce numim copii neglijați emoțional, dar ei nu știu că sunt neglijați emoțional. Pentru că niște nevoi instrumentale de bază pot fi împlinite. Hrana e pe masă, hăinuța e în dulap, sunt dus la școală, sunt dus la medic când mă doare, dar apropo de a fi onorat cu bucurie, cu curiozitate, da, a primi îmbrățișări, zâmbete doar pentru că sunt, da, asta câtă vreme eu n-am primit-o, evident va avea consecințe pentru că eu voi fi o persoană complet deconectată de nevoile mele emoționale, voi fi frunză în vânt. Da? Nu voi ști să recunosc iubirea sănătoasă atunci când o voi împlini, nu voi ști cum să reacționez, nu voi ști cum se trăiesc aceste emoții ale conexiunii, ale atașamentului, pentru că nu le-am trăit niciodată. Da? Dar nici nu voi avea gândul că mie nu mi se oferă ce am nevoie, pentru că nu am acest referențial. Da? Și voi descoperi asta ulterior ca adult cu eșecuri relaționale, fără motivație pentru nimic în viață, realmente adultul frunză în vânt. Dacă vreodată se vor trezi în mintea mea niște întrebări autoreflexive. Dar și întrebările astea autoreflexive, Paul, se nasc... Da, au și ele nevoie de un cadru. Da, și de obicei acest cadru poate să fie întâlnirea cu o persoană care încearcă să-mi ofere ceva ce eu n-am avut niciodată, iar pe mine asta mă pune într-o poziție de confuzie. Da? O să-mi vină să resping, nu o să știu cum să reacționez, da? Dar în esență deficitul de căldură este ceea ce numim copilul neglijat emoțional, care însă nu știe că trăiește acest lucru. Este probabil una dintre cele mai triste povești developmentale. Și foarte des întâlnită. Și foarte des întâlnite și, atenție, foarte greu de ajutat un adult cu un istoric de neglijare emoțională în copilărie să integreze această experiență, pentru că el va fi avut și niște dovezi de îngrijire corectă. Bă, dar nu m-a bătut nimeni, da? Nevoile mele de bază au fost împlinite. Da? Totuși, părinții mei au avut grijă de mine. Exact. Da. Iar acest deficit de căldură, că aș vrea să mai punctăm aici, uneori deficitul de căldură poate să fie o moștenire transgenerațională foarte dificilă, poate să fie marca unei suferințe emoționale de nivel clinic, apropo de o depresie postpartum, da, sau apropo de depresie, poate să fie într-o zonă de traumă, de pierderi, da? Deci, cumva, n-aș vrea să... Deficitul de căldură nu înseamnă lipsă de iubire. Da? Asta cred că e din nou foarte important de precizat. Da? Și cei mai neglijenți emoțional părinți, în felul lor și după putința lor, își iubesc copiii. Da? Deficitul de căldură vine dintr-o altă poveste. Uneori inclusiv din credințe transmise cultural. Nu-l pupa, da? Copiii trebuie pupați doar în somn. Asocierea între căldură și răsfăț. Da? Nu te duce la el repede când plânge, că trebuie să facă niște plămâni și oricum o să se învețe cu tine și o să fie dependent de tine. Ghinion, e deja. Da? Deci iată cum avem extrem de multe explicații ale deficitului de căldură, niciuna atribuibilă lipsei de iubire. Vreau să mergem un pic și la relația de cuplu, la dinamica din ea. Noi avem rolurile astea despre care probabil că mulți oameni au auzit, de provider și de caregiver. Da. Unul produce, unul îngrijește. Da. Poți să ne povestești un pic cât de actuale mai sunt, dacă funcționează familiile în care se întâmplă lucrurile așa?
Depinde pe cine întrebi. Da? Suntem în marele urban educat, suntem în bula noastră, da? În România educată, în care, probabil cel puțin declarativ, dorim să lăsăm această împărțire stereotipică în spate. Da? Relațiile de cuplu sunt alcătuite din doi adulți, fiecare cu contribuții corecte, da? Poate că nu la fel, da? Egale, dar cu contribuții corecte sau cu contribuții în dinamica noastră de cuplu, în care teoretic niciun provider nu se mai sperie de faptul că nu este provider unic, da? Poate că providerul financiar, teoretic, da? Așa. Da. Da? În care, da, avem această așteptare ca providerul să ofere și niște caregiving în momentul în care, nu doar în momentul în care devenim părinți, și în dinamica noastră de cuplu, da? Am nevoie să speli și tu vasele. În timp ce eu mă duc și mi-am făcut programare la manicură sau îmi pregătesc prezentarea că, uite, mâine înregistrez podcast cu Paul Olteanu, te rog, dă tu cu aspiratorul în seara asta, că eu am alte treburi. Da? Deci, cumva, în anumite dinamici urbane educate, le lăsăm în urmă, lucrurile cel puțin declarativ sunt într-o echilibrare, dar pentru că suntem prima generație care face acest lucru, vom pleca de la premisa și de la așteptarea realistă că în momentul în care niște butoane emoționale vor fi activate, cum bine spuneam la începutul întâlnirii noastre, creierul se va duce după familiar. Și dacă eu sunt acest provider care acceptă că și partenerul sau partenera mea de viață este provider, dar totuși vasele alea trebuie să le spele cineva și totuși la mine acasă mama spăla vase, așa că te rog, nevastă, eu înțeleg că mâine ai ședință, dar totuși. Da, și ajungem în dar asta se întâmplă de obicei pe momentele de copleșire emoțională, de oboseală, de nevoi neîmplinite și aceste momente, deși parcă sunt jocuri de putere și parcă escaladează în conflict, pot fi niște momente de creștere grozavă într-un cuplu. Dacă răsuflăm fiecare nițel, fiecare pe bucata lui de canapea sau depinde cum avem nevoie, unul în brațele celuilalt și amânăm această discuție apropo de hai să vedem ce am învățat eu acasă, ce ai învățat tu acasă, care e nevoia mea, care e nevoia ta, cum avem nevoie să ajungem împreună într-un pătrățel comun în care să facem lucrurile bune pentru noi, cuplul nostru. Ce vreau să te întreb ceva aici care e poate o perspectivă diferită despre ele. Într-o familie, inevitabil avem și dintr-unul și din altul, fie că sunt împărțite în doi oameni diferiți și foarte polarizați, care unul provides, unul caregives, unul produce, unul îngrijește. Dar mi se pare că rolurile astea sunt și noi, cumva. Da? În aceeași persoană trăiesc ambele energii sau ar trebui să trăiască ambele energii. Eu mă uit, de exemplu, la părinții mei. Eu am crescut cu modelul ăsta că mai degrabă tata s-a ocupat de structură, ce venea din exterior și Bantu Sam Extend, deși ei au lucrat împreună de la un punct încolo, dar era firma lui tata și mama l-ajuta, asta era așa... definiție, indiferent cum arătau actele. În casă... Și inclusiv firma lui tata și mama ajuta. Da. Deși teoretic era firma lor. La ei specific el a pornit-o, ea s-a alăturat la un moment dat peste niște ani și indiferent ce am văzut eu, a fost polarizarea asta foarte puternică. Acum, dacă mă uit la ei ca adulți, dincolo de contextul ăla, tata e foarte focalizat și la vârsta lui curentă și în momentul ăsta pe firmă, să ducă la serviciu, vine acasă, mănâncă, doarme și singurele momente în care apare vreo formă de caregiving e când mama e fizic indisponibilă. Ea trece într-o recuperare după o operație de cancer și acum face și el niște lucruri. Mai gătește, mai, nu știu, să duce la piață și așa mai departe. Dar dincolo de asta, deci dincolo de dinamica dintre ei și ce roluri și-au asumat ei, lor îmi vine să spun că venindu-le și natural și după personalitate împărțirea asta, adică mama nu și-ar fi dorit neapărat energia pe care a întrupat-o el și lui nu-i vine natural ce face. Dar ce văd, de exemplu, la el e că el n-are deloc energia asta de caregiving față de sine. Și aici poate ne vorbești un pic pe subiectul ăsta, când un copil trăiește într-o familie în care vede energiile astea. Eu sunt băiețel, văd că tata provides, muncește, face bani, ne duce în vacanță, conduce mașina, nu știu ce. Și mama îngrijește casa, sau invers. Poate există și familii unde acum în bulă se întâmplă invers. Ce înțeleg eu despre energiile astea în interiorul propriei mele persoane și aș vrea să ne spui un pic și dacă există vreun fundament
din ce cercetări știi tu, legat de înclinații totuși biologice, că eu am văzut date care spun că avem niște diferențe înnăscute, cel puțin din perspectiva sexului, amplificate enorm cultural și aș vrea să zugrăvim tabloul ăsta. Provider, caregiver, atât în exterior, dar și în relație cu ce rămâne în noi. Apropo de contribuții învățate, poate că e o afirmație mare, dar o să o spun. Eu cred că noi suntem într-o cultură care nu favorizează deloc grija față de sine, indiferent de rolurile stereotipice pe care le avem, provider, caregiver. Nici maică mea n-are grijă de, adică nu, era particular lui. Mamele, chiar dacă rămân în zona asta de energie Casă, feminină, căldură, casă, tot la epuizare ajung. Absolut. Da. Deci cumva grija față de sine este un comportament rudimentar care ar trebui să izvorască din ce învăț eu despre mine și valoarea mea personală și să învăț că este ceva ce am nevoie să fac cu mine ca formă de bază de onorare, da, a existenței mele. Ori mă iertați, dar cine a crescut cu astfel de... Da? Hai să vedem ce ne învață cultura. Nu sta că-ți stă norocul. Da? Ce, în momentul în care eram văzuți în casă că stăm, era această întrebare, da, s-a terminat ceva, treaba, exact, da, s-a terminat ce aveai de făcut. Da. Deci cumva am crescut cu toții, independent de băieți, fete, bărbați, femei, mame, tați, provideri, îngrijitori, am crescut în mesaje care nu doar că nu au cultivat grija față de sine, i-au anulat premisele. Exact. Da? Au invitat la epuizare. Absolut. Ne oprim apropo de când dă tata grijă, când mama nu mai poate. Fizic. Da? Deci ne oprim și avem, poate mama învață să aibă grijă de noi sau noi avem grijă de noi, când corpul vine și spune nu, ca să cităm din unul dintre autorii noștri favoriți. Da? Da. Pune corpul limită, atunci avem grijă de noi. Grija asta preventivă poate fi considerată răsfăț, lux, superficialitate, iar pentru că acum sunt pline zidurile digitale de invitații la grijă față de sine și well-being, pe alocuri și luată în derâdere sau este un prea mult care vine peste noi și despre care venim și spunem like, dude, nu, stop, da? Și într-adevăr, grija față de sine poate să fie marketată în retreat. Grija față de sine înseamnă și somnul nostru, și dușul de zi cu zi, și pijamaua curată. Da? Să pot să stau pe canapeaua mea făcând nimic doar pentru că așa am eu chef. Da? Să am o plantă verde sub ochi, să am un gând de recunoștință pentru o prietenă bună care m-a scos ieri la o cafea de origini de foarte bună calitate. Adică grija față de sine este ceea ce se întâmplă din nou la firul ierbii în spațiu domestic, eu cu mine. Da? Nu trebuie neapărat să coste bani sau să mă scoată de acolo. Absolut. Nu o avem. Acum, din nou, dacă ne ducem și în biologie și în evoluționism, și acolo cred că, da, voi bărbații sunteți într-o zonă un pic defavorizată din acest punct de vedere, pentru că altele au fost aspectele. Există niște grijă față de sine, câtă vreme le corelăm cu indicatorii biologici ai puterii. Da? Bărbatul trebuie să mănânce carne pentru că trebuie să aibă mușchi, pentru că trebuie să aibă forță cu care să doboare tribul vecin concurent sau să ia cu mâinile lui peștoiul din apă. Da? Deci, din nou, coroborat cu niște roluri utilitare, dar care vin cumva dintr-o zonă de evoluționism, de supraviețuire, dintr-o zonă biologică. Da? Apoi, apropo de atributele care au fost coroborate ulterior și cu atractivitatea sexuală în cuplu. Femeia trebuia să fie delicată, trebuia să aibă pielea fină, părul lung care trebuia să fie curat. Adică, cumva, sunt niște elemente ale grijii față de sine, dar tot într-o corelație exact. Da? Însă, în cultura noastră, lipsește cu desăvârșire. Adică dacă îți speli părul când copilul mai are de făcut încă 2 probleme la matematică și tu îi zici fie gata cu temele pe ziua de azi, fie rezolvă singur, fie du-te și la tactul că eu trebuie să mă spăl pe cap, cineva o să-și dea niște ochișori peste cap că ce fel de mamă ești tu acolo. Da? Că, cum adică să-ți speli părul când ăsta mai are, când tu ca mamă încă nu te-ai făcut suficient de utilă până la capăt. Și aici eu cred că discursul ar trebui, apropo de grija față de sine ca formă de a ne onora valoarea personală intrinsecă, ca datorie față de propria persoană înainte de datorie față de oricine altcineva, e important să fie cultivată dincolo de bărbat, femeie, provider, caregiver, ci pur și simplu pentru că ființă umană, cu valoare umană intrinsecă, care are nevoie să se onoreze pe sine înainte de orice altceva și tocmai că mă onorez, onorându-mă pe mine,
îmi cresc șansele să aduc în dinamică cu tine cea mai odihnită, îngrijită, valoroasă parte a mea și asta dă niște șanse bune și a spațiului dintre noi și a calității relației noastre și a felului în care noi ulterior ne onorăm unul pe celălalt. Nu știu dacă are sens. Foarte mult sens și îți mulțumesc că ne-ai descris-o așa. Mai vreau să te întreb până mergem și la subiectul parentificării în rândul copiilor. Vreau să te mai întreb totuși în familiile în care copiii văd rolurile astea foarte polarizate, care, fără să am date, dar feeling-ul meu e că în continuare așa e în majoritatea familiilor în bulă, dar... Da. Ele se duc în matrice, aia, de văzut cum se duc. Da? Pentru că dacă eu pot să văd polarizarea cu sau fără sacrificiu. Dacă eu văd rolurile polarizate la mine în familie, dar părinții mei nu fac foarte vizibilă oboseala, costurile, sacrificiul, da? Și pentru că niște lucruri li se potrivesc natural, pare că sunt într-o funcționalitate care poate să fie pe pilot automat. Ce vreau să te întreb, apropo de natural, am o curiozitate aici. Dacă unul dintre partenerii care alcătuiesc cuplu are în mod natural o preocupare pentru providing, să zicem, că îi vine din propria relație. Acolo se simte el competent, valoros. Să zicem. Da? În opinia ta și din perspectiva sănătății și a relației și a relației cu copilul, e ok ca partenerul celălalt să zică ocupă-te tu de asta că îți vine natural și eu mă ocup de partea eilaltă, sau fiecare dintre ei trebuie să aibă totuși, măcar la un anumit nivel, energia care e foarte prezentă în ălălalt? Când vine vorba de copii, da, fiecare ar trebui să avem și căldură și structură, și provider și caregiver și regulă, și fermitate și luat în brațe. Când vine vorba de copii. Când vine vorba de administrarea noastră gospodărească, aici lucrurile pot fi foarte instrumentale și funcționale și utilitare, cum le-ai spus tu, pentru că suntem într-o dinamică de... Când vine vorba de cuplu, pentru că din nou ne ducem pe nevoi umane, da, din nou ar trebui să aibă fiecare din ambele. Așa, ar avea sens și pentru... Da, că nu o să fim niciodată într-un 50-50, că n-avem cum, Paul. Da, n-avem cum. Dar să fie acolo câte ceva. Apropo de... Cum am eu nevoie, poate că soțul meu, suntem de 18 ani împreună, în continuare nu o să știe să-mi cumpere un cadou surpriză pentru că se va bloca în panica lui, dar dacă nu-i place, că asta e ciufută și ofticoasă și ei îi plac din 100 de lucruri, ei îi plac doar 2 și eu nu o să le nimeresc pe alea 2. Dar omul vine și îmi zice, puișor, vreau și eu să-ți iau ceva, dar vii cu mine? Sau zi-mi, dar știi, nu doar zi-mi, arată-mi poza și zi-mi și de unde, da? Pe de altă parte, când intru în casă și mă așez pe scaunul de la cuier și pic așa și omul meu vine și mă ia în brațe, da? Și îmi zice, și nici nu-mi zice mai mult, nu mă întreabă ce s-a întâmplat, și mă ia în brațe și mergem pe canapea și mă mângâie în cap și, da, o să-mi ia el vreodată cadouri cum aș vrea eu? Never, da? Cel mai probabil. Ce știe el? Să mă ia în brațe, să mă țină, mie e suficient? Mie mi-e suficient. Da? Mă face pe mine, pentru mine e good enough, că suntem și în good enough. Da? Este suficient. Eu nu gătesc. Da? Noi trăim din Ordărin și mama stă în același cartier, să o țină Dumnezeu sănătoasă pe ea și cine a inventat caserola. Da? Probabil că dacă pentru el modelul ăsta de nevastă care livrează cina caldă era unul puternic, pentru noi doi era foarte nasol. Da? Omul vine și zice, nevastă, cum ai deschis tu caserola asta? Da. Cum ai rupt tu șervețelul, nimeni nu o face. Pentru om e good enough. Da. Nu știu dacă îți răspunde la întrebare. Răspunde la întrebare. Da. Deci poate să meargă în diferite procente la fiecare dintre parteneri. Ideal ar fi să nu... Eu de exemplu, dacă partenera e indisponibilă, să pot totuși să-mi încălzesc măcar mâncarea pe care o primesc de la... sau să știu unde e detergentul în casă sau ceva de felul ăsta. Aici, Paul, vorbim și de autonomie funcțională. Asta mi se pare că rolurile astea, dacă sunt duse prea în extrem, anulăm autonomia. Aduc o doză de handicap. Anulăm autonomia, iar autonomia este o nevoie universală. Autonomiile, că avem 2 nevoi universale și atenție, bornele de dezvoltare sunt 2-3 anișori și adolescența. Adică dacă în cuplu eu sunt în zona de nevastă, eu ce șosete mi-au azi?
Nu e despre polarizări pe cuplu, e despre niște borne developmentale care au fost ratate cu 10 ani în urmă. Bun. Asta am niște persoane în minte, sper că urmăriți episodul. Acum, vreau să mergem către 2 teme așa spre final. Îi inviți pe colegii din comunitatea Mind Architect dacă mai au întrebări, iubiții, acum este momentul, că mergem spre ultimele 2, care probabil ne vor lua o oră, dar vreau să te întreb despre parentificare, că e ceva foarte prezent. Ce e ea, cum se instalează, cum ne afectează? În esență vorbim despre o inversare de roluri. Da? Este acea dinamică în care investesc copilul cu niște roluri care nu sunt ale vârstei lui. Da? Care nu cer de la el prea mult, prea repede. Sunt într-un acest decalaj între ce poate el oferi developmental și ce îi cer eu. Ba mai mult, eu ratez ce are el nevoie să învețe developmental. Deci vorbim și de niște roluri și niște așteptări duse către copil, care nu doar că sunt prea grele pentru el, ele vor interfera negativ, vor bloca, vor frâna ce are nevoie copilul să învețe în acea etapă de vârstă. Iar din acest punct de vedere e important să avem în vedere și parentificarea asta instrumentală, în care eu îi dau copilului sarcini dincolo de ce poate el să livreze, să aibă grijă de ăia mici, să facă curat în toată casa, să țină facturile casei, da? Deci cumva responsabilități din zona domestică. Și am și parentificarea emoțională, în care eu îmi transform copilul într-un confident în care mă vait de taxul, în care descarc la el toate dificultățile mele emoționale de la job sau toate neîmplinirile mele, da? În care pun pe farfuria copilului și în sarcina de coreglaj emoțional al copilului niște lucruri care nu și-au locul sănătos într-o dinamică părinte-copil. Da? Sunt cele 2 nuanțe ale parentificării, asta de sarcină, de contribuție domestică, de comportament și partea asta emoțională în care eu descarc către copil nevoi, conflicte interne, emoții, dificultăți, așteptând de la copil ascultare, consolare, uneori contribuție decizională, soluții, sau partea asta de confidență care dacă este legată și de un soi de alianță între mine și copilul meu care îl ține pe celălalt părinte deoparte, mă vait la copil de taxul. Da? Și de cele mai multe ori parentificarea aduce și dezechilibre pe alianțe în familii, sau poate că sunt un părinte singur și fac parentificarea asta emoțională, da? Ducând către copil toată suferința pierderii mele pe cuplu, sau toate suferințele, îndoielile, frustrările, curiozitățile, nevoile din actualele mele experiențe de cuplu. Da? Vin și povestesc lui Fimiu sau lui Fimea cum a fost date-ul meu. Avem multe de vorbit, cum ziceam, o să mai durez o oră. Ce vreau să te întreb, sunt 2 lucruri aici. Legat de parentificarea instrumentală, poți să-i ajuți pe oamenii care ne privesc să înțeleagă care e diferența între a da niște sarcini care poate sunt legitime sau benefice de făcut de către un copil la diferite etape de vârstă versus alea care duc la parentificare? Cum poate să distingă oamenii? E super, apreciez că ești încă aici alături de noi. Atenția și concentrarea sunt resurse tare rare în lumea în care trăim și te felicit pentru că tu ți le cultivi pe ale tale. Promit că asta o să fie ultima întrerupere din episod, dar am o invitație și în egală măsură o rugăminte. Dacă episoadele Mind Architects au fost vreodată de folos, cea mai bună formă de mulțumire atât pentru moralul echipei cât și pentru sustenabilitatea proiectului e să achiziționezi un abonament și să devii membru al comunității Premium. Dincolo de recunoștința noastră, abonamentul anual îți oferă acces în direct la înregistrarea episoadelor, unde poți să interacționezi cu echipa și cu invitații, ai ocazia să întrebi exact ce contează pentru tine și să vezi cum e atmosfera în culise. Pe lângă participarea în direct la înregistrarea episoadelor, ai acces la toate live-urile exclusive făcute doar pentru abonați, primești invitații gratuite la evenimente speciale, discount la programele de formare și ai acces la peste 140 de ore de materiale despre psihologie și neuroștiință în limba română, plus rezumatul lor infografic. Dacă ceva din toate astea simți că te atrage sau dacă pur și simplu simți să ne mulțumești pentru toată munca depusă, găsești detaliile pe mindarchitect.ro la secțiunea Comunitatea Premium sau și mai simplu, dă click pe linkul din descrierea episodului și vino alături de noi.
Pentru că trăim în spațiul casei, un spațiu comun în care toată lumea trebuie să contribuie cu ceva și din acest punct de vedere responsabilitățile trebuie să fie ale fiecărui membru al familiei, dar într-adevăr cu această nuanță a acordului cu etapa de dezvoltare în care este copilul. Da? Și preșcolarul când se ridică de la masă este deja pregătit și capabil să învețe să-și pună farfuria în chiuvetă. Dacă va fi foarte curios de apa caldă sau de a face lucruri împreună cu mine, s-ar putea să și stea lângă mine, să spălăm un pic vasele, amândoi, dar eu nu o să-i cer să facă el asta singur, în timp ce eu mă duc și mă uit la Timpul Probabil sau la ultimul episod care a apărut din Netflix, deci cumva eu mă extrag dintr-o zonă de responsabilitate și o plasez la copil doar pentru că pare că poate fizic, da? Dar eu renunț la un rol care este al meu. Okay. Da? Deci își duce singur farfuria, nu o să spele singur toate vasele familiei. Da? Își face nițică ordine în casă, nu o să-l pun să dea cu aspiratorul în toată casa. Își poate comanda ceva pe Glovo dacă vrea el neapărat să-i vină ceva pentru el, nu o să-l pun să comande cina pentru toată familia. Da. Deci, calibrat putințelor, abilităților lui, preferabil împreună și să facă ceva ce și alți membri ai familiei fac pentru ei, să poată să și modeleze asta uitându-se la cei din jur. Și cumva să fie și dintr-o zonă de, apropo de preșcolarul care, da, mami, eu vreau să fac cu tine asta, dintr-o zonă de curiozitate a copilului, dintr-o zonă de împărtășire, nu dintr-o zonă de presiune, cu extragerea mea din poveste. Pentru că în parentificare nu doar că duc un prea mult pe farfuria copilului, de-aia vorbim de inversare de roluri. Este un upgrade nepotrivit copilului cu un downgrade nepotrivit din partea mea. Da? O responsabilitate prea mare dusă pe copil, cumulat cu o diminuare de responsabilitate din partea mea. Fie că vorbim de sarcini instrumentale, da? Fie că vorbim de reglajele emoționale. Am aici o întrebare specifică, vorbim și despre componenta emoțională. Dacă părintele are așteptarea copilul să mănânce când vrea el, să stea în pat când vrea el, să nu se miște când stă în pat cu părintele ca să nu-l deranjeze părinte care doarme. Aici suntem într-o zonă de foarte mare control. Cred că o astfel de dinamică este cu riscuri, nu neapărat din perspectiva parentificării. Pentru că în parentificare îi transmit copilului mesaje că tu ești responsabil să faci acest lucru și atenție, mulți copii parentificați au și niște beneficii din asta, e de văzut dacă costurile... Ajungem, da. Ca Golden Child. Dar în momentul în care eu, prin acest tip de mesaj, da, pe care tu l-ai exemplificat, nu miști, nu răsufli în ritmul în care eu îți spun ca să nu mă deranjezi, acolo eu pe tine te anulez cu totul. Nu că te pun să faci lucruri mai grele decât poți face sau lucruri care nu sunt în sarcina ta. Și nevoile tale nu contează, ale mele. Tu nu contezi. Eu contez. Acolo suntem în abuz emoțional. Ok. Te întreb asta pentru că eu într-o oarecare măsură mi-amintez niște momente de felul ăsta care erau intercalate cu altfel de experiențe care mi-au transmis că contez, că sunt văzut, că sunt iubit, că e un mix așa. Dar sentimentul cu care am rămas, pe care l-am observat la mine în viața adultă, e că am tendința asta să mă simt responsabil de stările emoționale ale celor de care sunt atașat. Și sunt curios dacă are legătură cu asta, dacă copiii parentificați devin și foarte vigilenți la stările... Devin foarte, foarte vigilenți, dar sunt copii care sunt în povestea asta și fără să fi fost parentificați. Da? Copiii care cresc cu mesajele... O să fie o glumă, dar uite ce mă faci să-ți fac. Da? Uite, mai supărat, uite, mai necăjit. Da? În momentul în care eu te fac pe tine ca și copil responsabil de răspunsurile mele emoționale și te fac pe tine să înveți că binele meu contează de felul în care tu existi. Da? Depinde de felul în care tu existi. Da? Asta, ok, o putem întâlni și în parentificare, se poate întâmpla și fără parentificare. Da? Și vorbim de un aspect mai degrabă fuzional în relația părinte-copil, de care nici eu ca adult, părinte, nu sunt conștient și în care eu cumva cred pe pilot automat că
nu neapărat că tu ești responsabil. Probabil că când părinții noștri ne spun asta, nu au în minte de tu ești responsabil de... Că dacă îi întrebi pe părinți, crezi că el e responsabil de felul în care tu te simți, cei mai mulți părinți o să zică nu. Dar știi că el asta învață. Da? Când face acest comentariu, ei asta învață. Și acolo am nevoie să ajut un părinte să înțeleagă că el este responsabil de propriul răspuns emoțional, de propriul coreglaj emoțional și eventual să-l ajut să înțeleagă de ce ajunge să funcționeze astfel și ce altceva poate să facă într-o astfel de situație. Okay. Da? Ne mai spuneai tu de parentificarea ascunsă. Da, suntem în afara acestor solicitări explicite. Dar cumva copilul învață că el trebuie să fie într-un fel responsabil, adunat, util, contributor, atent, vigilent, ca familia să fie ok. Da? Sau ca părinții mei să fie ok. Cumva seamănă cu ce-ți povesteai mai devreme, că te simțeai tu responsabil de reacțiile emoționale ale părinților. Deci nu vin să îți cer explicit lucruri, dar cumva uneori avem partea asta de parentificare ascunsă în momentul în care părintele nu neapărat îmi cere din dinamica asta emoțională negativă, ci mai degrabă când eu, nu știu, le fac o surpriză părinților mei și fac casa lună și vin părinții și îmi spun, ce ne-am face fără tine? Tu ești stâlpul nostru. Ce interesant e asta. Da? Deci mă duc în zona asta de apreciere a unor extra eforturi pe care copilul le face pentru ca noi să fim bine. Da? Nu cert, nu critic, nu solicit. Punctez extra efortul. Ce ne-am face fără tine? Da? Ce ne-am face noi fără tine? Da? Tu ești omul nostru. Da? Sau apropo de băiețel, dau exemplu, mamă singură, da, care, habar n-am, dă cu ciocanul într-un... și vine mama și zice, tu ești bărbatul casei. Da. Ce m-aș face eu fără tine? Cum era filmul ăla cu Mel Gibson, parcă când era crescut de o mamă singură și o grămadă de femei, What Women Want, sau când începe să audă gânduri. Da. Parcă acolo. Comedie al minter, dar cu multe învățăminte. Da. Am aici 2 întrebări pe repeat, cu dedicație de la Elvira, care zice așa: dacă am ratat să facem prima dată bine ceva, lucru potrivit, cum putem să facem reparații relației? Și Elvira, te întreb cu thumbs up dacă poți să ne ajuți, vorbind de relația părinte-copil, presupun. Good. Da. Acum, ce le spun părinților la întâlnirile mele cu ei este că orice se poate repara oricând. Da? Deci asta ar trebui să fie vestea bună. Da? Orice se poate repara oricând. Cea mai dificilă perioadă pentru reparație este perioada adolescenței, pentru că acolo este o perioadă în care copiii sunt programați să fie mai sensibili la alt stimul decât cei care vin din partea părinților. Ba mai mult, tot ce vine din partea părinților, fiind din această zonă domestică, familiară, cunoscută, testată, va fi absolut neinteresantă pentru adolescent și va fi această tendință de respingere un picuț mai accentuată, dar dacă eu îmi voi asuma ca moment T0 pusul de cenușă în cap, iar pusul de cenușă în cap nu înseamnă neapărat că vin să-mi cer scuze sau că vin dintr-o zonă de asta de umilință, ci dintr-o zonă de prin ce am făcut, mi-e foarte clar că te-am rănit. Mi-e foarte clar că ce am făcut eu nu ți-a fost benefic și sănătos. Da? Dar sunt aici, dispus să învăț, da? Dispus să ascult, dispus să oglindesc, îmi afirm disponibilitatea, de acolo încolo orice se poate repara, oricând. Acum, mi-e foarte greu să trec dincolo de o astfel de recomandări generală, pentru că nu știu exact care ar fi fost zonele ratate sau greșite sau mai știu eu cum. Realitatea este că părintele este perfect adultul e un părinte perfect până când se naște copilul. Da? Din acele momente încep să apară dificultățile, greșelile, rateurile. Cred că oricât ne vom educa, cred că doar noi vom greși un pic altfel decât părinții noștri și realmente cred că ce face diferit părintele conștient, trezit, autoeducat, autolucrat din zilele noastre este că are această conștientizare grozavă pe valoarea inestimabilă a reparării. Da? Lucru pe care noi n-am avut-o în dinamică cu părinții noștri. Și Elvira completează că era vorba specific de situația cu venirea celui de-al doilea frate.
E același răspuns. Este același răspuns. Tot ce am zis că facem, începem să facem de azi, nu contează că puteam să o facem de acum 5 ani, începem să o facem de astăzi, fix același lucru. Mai vreau eu să testez dacă înțeleg corect ceva. Cu cât e mai mic, cu atât presupun că contează mai mult ce trăiește cu noi, repetiție, asociere, memorie implicită, ce simte în relație cu noi, pe măsură ce înaintează în vârstă, mai ales spre 20-25, când și avem dincolo aparatura. de repetiții și asocieri, este foarte, foarte importantă și relevanța emoțională. Da? Când sunt mic Da. și mama îmi spune că pereții ăștia sunt gri închis, eu o cred pe mama nu pentru că testez realitatea și Pentru văd că că e mama. într-adevăr, ci pentru că este omul pe care eu îl iubesc cel mai mult pe lumea asta, de la el să dă ora exactă. Cu cât relevanța emoțională a unei relații este mai puternică, cu atât voi tinde să atribui adevăr pentru lucrurile pe care eu le învăț în acea relație. De aceea când mama vine și îmi spune ești prost, eu ajung să cred despre mine că sunt prost. Și nu zic, dar oare mama pe ce se baza când a zis asta? Mult mai târziu. Ajungem mult mai If târziu, ever. 15 ani de terapie, mulți bani și foarte multe cărți citite. Da, ajungem să ne îndoim de vocea din capul nostru. Elvira, happiness? Bun. Ioana, dacă putem avea o rană de respingere în cazul unui frate mai mare care constant te dădea la o parte. Da. Ioana? Răspunsul este da. Spuneam un picuț mai... Am atins foarte, foarte puțin acest subiect. Frații mici sunt fascinați de frații mari, sunt curioși în legătură cu ei, se uită la ei ca la Dumnezeu și chiar și atunci când conflictele ajung să devină norma mai degrabă decât excepția, există acolo o fascinație și o nevoie de a fi văzut, apreciat, validat și de către fratele mai mare și, într-adevăr, respingerea din partea fratelui mai mare poate fi trăită cu foarte, foarte multă durere. De către fratele mic este una dintre marile dureri pe care și eu o duc în suflet, deși eu și fratele meu suntem BFF de vârstă adultă. Eu am făcut un bullying fratern și eu mereu spun, mai în glumă, mai în serios, că bullying ca în relația de fratrie, rar vedem. Rafinamentul, puterea de chinuială supremă, sadică, pe care fratele mai mare o poate face cu fratele mai mic, Doamne ferește, da? Deci da, există rană de respingere în relația de fratrie și e foarte dureroasă. Tranziția către BFFs în viața adultă, cum ați făcut? Am făcut-o în momentul în care a devenit și el adolescent, în momentul în care am pășit în aceeași etapă de dezvoltare, da, și în momentul în care am avut un discurs comun, interese comune și el s-a raportat la mine și altfel decât furnizorul de note bune al casei. Da. Ok. Acum, apropo de furnizorul de note bune. Copilul de aur, Golden Child, ce e, cum apare, ce îi mai facem și ăstuia, când și dacă apare. Cred că sunt mulți oameni aici care sunt parte din comunitate și cu noi indirect, oricare ne privesc, care trăiesc cu asta. Acum, copii de aur nu ne naștem, ci suntem făcuți să credem despre noi că suntem astfel și rare ori povestea asta este trăită doar cu mândrie și bucurie de către un copil. Pentru că ce mai trăiește copilul despre care se spune constant că este mândria familiei, reușita noastră, da? Adesea, în primul rând, că se naște într-o dinamică cu cel puțin un părinte, nu neapărat cu amândoi, dar cu cel puțin un părinte care vede, care își umple golul prin copil. Da? Copilul de aur este despre un părinte care are nevoie să fie de aur. Da? Este o proiecție care poate să vină pe frică sau pe presiunea performanței. Mie nu mi-a ieșit, deci lui trebuie să iasă și pentru că văd că are și cu ce, da? O să hrănesc acest filon al performanței. Ai văzut, iartă-mă, ai văzut cravata galbenă? Încă nu. Dar știu povestea. Cred că dar știu povestea. Ea luase, 10 pe linie și îl întreabă de ce a luat 10 minus Demostene pe Sergiu. Și sentimentul ăsta, că e foarte frumos construit filmul, nu-ți fac spoiler, doar că și dacă n-ați văzut filmul ăsta, dragilor, merge să-l vedeți, n-are legătură neapărat cu episodul, dacă nu mai e în cinema, vedeți-l oriunde se poate vedea. Mi se pare că e o variantă mai frumoasă de la Whiplash, cu mai puțină durere. Da. Și cu un final mai fericit, cel puțin în film. Dar e ideea asta că, deși a respins explicit presiunea pusă de tată și n-a vrut să devină prim-ministru, ci să-și vadă de muzică,
Tot ce și-a dorit vreodată a fost aprobarea tatălui. Și amprenta perfecționismului, sentimentului de lipsă de mulțumire dacă lucrurile nu sunt perfecte, devine parte din cum funcționează și iată, surpriză, duce și la performanță. Da. De aia cumva spuneam că, cumva, deși pare gratificant prin etichetă, copilul de aur trăiește mai degrabă anxietate de performanță, învață despre sine, apropo de convingerile despre sine, ce învață în termen de iubire, competență și valoare personală este că merită iubire doar când sau doar dacă. Învață despre competență, că trebuie să fie la un nivel de perfecțiune, nu există good enough, există perfect. Cum ziceai tu, nu toți sau nimic, cum ziceai? De tot sau deloc. De tot sau deloc. Așa. Și învață despre valoare, nu că este intrinsecă, eu sunt deja valoros doar pentru că m-am născut, eu sunt valoros doar dacă dovedesc. Da? Și acestea sunt învățările despre sine cele mai dureroase ale copilului de aur. Este acel copil care va deveni acest adult care va trăi cu sindromul impostorului în casă, care va avea indicatori de viață bună din plin, cu cea mai slabă calitate a vieții emoționale. Da? Acel om care va realiza aproape orice își va propune, da? Care va atinge aproape toate bornele de dezvoltare pe care își va propune să le atingă, care va fi incapabil să se oprească și să se bucure, incapabil să se oprească și să odihnească. Zâmbetul tău îmi spune că vorbim despre un personaj foarte familiar în acest moment. Da? Deci lipsește, apropo de grijă față de sine, nu există grijă față de sine pentru că ea stă în calea performanței, nu există bucuria momentului pentru că ne oprește, nu există being pentru că mă oprește din doing, da? Este o ființă umană care crește bifând what's next, ce urmează și a cărei evoluție și bunăstare este măsurată doar prin prisma rezultatelor obținute. Că sunt școlare, că sunt de tip concurs, că sunt de tip performanță sportivă, că vor fi de carieră, că vor fi de cuplu, pentru că copilul de aur va deveni adultul de aur care are nevoie de un partener de aur. Da? Ferească sfinții să duce acasă pe una sau pe unul de care lui mama nu-i place. Da? Care va fi părintele de aur. Ce înseamnă părintele de aur? Trebuie să livreze un copil care să bifeze la rândul său. Deci iată că nu este nimic aurit în această experiență, este extrem, extrem de multă anxietate. Anxietatea este adesea coroborată ulterior cu burnout, depresie, sentimentul de gol, sentiment de inutilitate, un chin venit din marile întrebări ale vieții, pentru că copilul de aur nu va ști cine este el, dincolo de performanță și dincolo de rezultat. Da? Și s-ar putea la un moment dat să întâlnească niște oameni sănătoși care să-i zică, dude, stop joc, hai și noi pe plajă cu cocktailul, să ne bucurăm. Da? Și de acolo o să-mi vină un alt, dincolo de faptul că risc să etichetez această experiență ca fiind mediocră. Sau pierdere de timp. Pierdere de vreme. S-ar putea, pe de altă parte, intuind că există niște sănătate în invitația asta, să ajung să mă întreb, dar ce e în neregulă cu mine? De nu pot să stau și să mă bucur de niște experiențe de care, iată, acești oameni pe care eu apreciez, da, par să se bucure. Dublu standard devine regula internă de viață, alții au voie, eu nu am voie și basically este o ființă umană care se definește prin performanța proprie și prin măsura în care reușește să atingă obiectivele și nevoile celorlalți. Da, copilul de aur va alege șefi dominanți, narcisici, care cer mult și pe care vor încerca să-i mulțumească. Există și posibilitatea să nu aleagă șefi? Să-i fie greu să... O să aleagă s-ar putea să aleagă la început, dar da, s-ar putea să le fie foarte, foarte greu și apoi să o ia pe cont propriu, dar trebuie să fie calea regală a performanței absolute, trebuie să fiu primul, trebuie să fiu cel mai bun, de tot sau deloc. Empatizezi și tu? Te întreb așa, cumva, ca prim da, frate. Cumva da, ca prim copil, da. Eu am avut un moment dificil în evoluția mea academică. Eu am fost șeful de promoție la Colegiul Național Gheorghe Șincai din București, care n-a intrat din prima la facultate. Da, apropo de căzut de sus, a fost cu extrem de multă rușine. A fost o rușine pe multe paliere. Eu sunt prima diplomă universitară din familia mea.
Părinții mei au fost niște oameni îndrăgostiți de cărți și de educație, dar au fost copii crescuți la țară, veniți la oraș să dea la facultate, literally de la țară, n-au reușit la marile facultăți, pentru tata drept, pentru mama litere, s-au întâlnit amândoi, că acolo s-au și întâlnit almiter, la Institutul de Biblioteconomie, care a fost un second-hand option și care a fost transformat în perioada comunistă din institut în școală postliceală. Deci ei, deși sunt doi bibliotecari iubitori de carte, ei nu au studii superioare, ei sunt acești oameni cu studii medii, pentru care diplomele la momentul respectiv dădeau valoare și certificau succesul. Și tot ce și-au dorit ei mai mult pentru copiii lor au fost să aibă succes prin educație și doar prin educație. Da? Așa că, da, unul a învățat că 10 este singura notă posibilă, celălalt pe protest și pe opoziționism venea și zicea, ba nu, notele sunt de la 1 și la 10 și este absolut ok să le iei pe toate, da, și care cumva ce-a putut fratele meu să-i promită lui maică, să pot să-ți promit că nu voi fi nici corigent, nici repetent. Dar da, eu am fost acest copil de aur performant cu 12 premii întâi și cu terminat șef de promoție, orice să putea termina șef de promoție, care s-a dus în admiterea la facultate, s-a blocat mintea, s-a dat foaia goală, s-a ieșit din sală, s-a ratat examenul. Apropo cu toate prăbușirile de neam, da, n-a fost doar una personală. Acolo s-a ruinat fantezia neamului. Da? Tot ce auzisem, tot ce... Și cumva, deși ulterior ce am făcut eu din această poveste este că am învățat și mai mult, pentru că nu e așa, nu se putea repeta și a doua oară acest eșec și nu s-a repetat și în continuare am fost șefă de promoție și la facultate și la masterat și sunt un om care nu vede calitate bună a vieții fără educație. Îmi place să cred că am flexibilizat foarte multe lucruri. Da. Asta vroiam să te întreb, mergând către final, în cazul în care oamenii care ne urmăresc au empatizat cu descrierea, fie cu convingerile astea nucleu, fie cu sentimentul constant de anxietate de performanță. Ce facem? Pentru că, și te întreb și personal, pentru că mie mi se pare că rolul ăsta de copil de aur, care după aia se traduce în viața adultă și multă reușită. Și aici e perversitatea cumva. Este o întărire și un reward că constant, întărește evident. modul ăla de funcționare și trebuie să zicem și adevărul ăsta dureros, că el e întărit peste tot. Da. E întărit și profesional și în relații de cuplu, dacă ești cel mai bun, cel mai nu știu ce, cel mai... Da, și la mamifere, cine are statul ridicat e prioritizat la reproducere, la hrană. Și atunci, înțelegând costul pe care rolul ăsta îl poartă, cum putem să îl, nu zic vindecăm, ci flexibilizăm? Că ăsta este cuvântul, adultă. flexibilizare. Eu în continuare ader la educație, dar cred că ce am învățat odată cu vârsta maică, că niște înțelepciune vine și pe urmă, da, este că ierarhiile sunt absolut inutile și rigide și te încorsetează. Și de alminter, pentru mine n-a fost niciodată important să fiu cea mai bună, dar a fost important să fiu foarte bună în ceea ce fac. O altă experiență vindecătoare pentru mine a venit sub forma primului meu job. Primul meu job a fost de psiholog școlar într-un liceu de cartier din București, în timp ce studiam încă la master și eram alături de adolescenți în derivă care îmi spuneam nu știm ce o să facem după liceu. Și evident, ca un om care găsește succesul în educație, am citit foarte, foarte mult și mi-am făcut toată dizertația de master pe motivațiile din spatele alegerilor de carieră și educație și am dat eu acolo de un model foarte, foarte frumos care vorbea într-o manieră absolut de neiertat și impardonabilă despre plăcerea la locul de muncă și despre cât este de grozav să avem bucurie în ceea ce facem, nu doar competență, ci și bucurie în ceea ce facem și cum mult din bucuria asta vine și din arta de a te opri și de a diversifica pe platoul vieții tale, da, și feliuța educațională profesională, dar la asta o să o faci cu bucurie și cu competență, cu condiția să mai și dormi, să mai și socializezi, să mai și freci menta, da? Să mai și mănânci ceva bunuț, da? Și cumva mă duceam și la teoria activităților umane fundamentale, joc, învățare, muncă, creație și învățam eu din teoria aia că ajungi și la creație dacă nu uiți să te joci,
dacă continui să înveți, iar asta te va face să și muncești suficient de bine încât să ajungi să inovezi, dar că inovația poate să însemne și faptul că faci ciorba după altă rețetă, nu neapărat că ai descoperit cine știe ce teorie. Și cumva trăind asta, eu fiind o adolescentă pe final, aveam 22 de ani la momentul respectiv, alături de adolescenții mei de 16-17 ani, copiii mei le spuneam eu, eram frați de Siegel, ca să zic așa, eram în aceeași etapă de creier, asta m-a restructurat și pe mine, pentru că ce fac adolescenții pupaia și pe ei de drag, că nu mai pot de dragul lor, este că miros impostura. Și ei îmi spuneau, doamna, căci n-a statut, deși aveam 4 ani în plus, și îmi spuneau, doamna, ne mințiți frumos. Da? Și a trebuit să-i conving pe ei că, băi, nu, eu mă opresc și eu am plăcere, povestiți-ne, dovediți-ne. Și erau focus grupuri întregi cu adolescenți pe care eu trebuia să-i conving că eu un weekend m-am distrat. Da? N-am stat să fac ipoteze de lucru pentru dizertația mea de masterat. Okay. Și le ziceam niște lucruri și ea spuneau, nu, eu cred că doamna minte. Voi ce credeți? Doamna minte. Și a fost prima experiență care pe mie mi-a dat reset, alături de ei. Și da, probabil că a ajutat foarte tare că, deși eram pe roluri și responsabilități și statut diferit, psiholog, elevi, noi eram în aceeași etapă de vârstă. Da. Și eu eram acolo o adolescentă care încă nu închisese niște bucle de dezvoltare și m-a ajutat foarte, foarte mult acest lucru și apropo de flexibilizări, am ieșit din prima către suficient de bun, dar bunul ăsta va fi cu atât mai bun cu cât te oprești și te bucuri. E corect dacă zicem că ajută și să intri în relații în care când nu ești perfect sau nu merge impecabil, te simți în continuare în siguranță, văzut, iubit, acceptat? Nu că ajută, este the key. Indispensabil. Da, este the key, da, să fii într-o relație. Da, copiii ăștia fix asta mi ofereau, acest cadru de siguranță în care eu trebuia să le povestesc cum nu muncesc și cum nu sunt bună și că e sănătos să se întâmple asta. Fix asta au adus ei. A fost primul grup și primul context relațional în care nu doar că nu eram judecată după performanță, nici nu vreau să audă despre performanță. Vreau să vadă celelalte părți ale mele, părțile umane. Superb. Nu știu câte ore avem? 2? 2 ore și un sfert. 2 ore și un sfert. Mai pun o întrebare, ultima, de la comunitate și mergem către final. Ne întreabă Ioana, când ai fost prinsă de adolescenți că nu făceai ceea ce ziceai? N-aveai o senzație de respingere? Cu accent, zicea, pe senzație. Era iritare. Da. Era iritare, mi-era greu să mă deschid pe părțile acestea. Fiziologic, corpul meu îmi dă semnale foarte, foarte puternice pe alte categorii de emoții. Pe zona asta sunt very much in charge, sunt într-un corp mult pus la muncă, sportiv, inițial. Kinetoterapie se numește sportul din momentul de față, dar este un corp muncit și un corp cu foarte, foarte multă conectare și da, nu acesta era palierul în care veneau senzațiile, nu se strângea stomacul, dar era iritare. Da, emoția era complicată. Îți mulțumesc din inimă. Noi mai aveam o bucată mare din documentare cu familia Mozaic, familia recompusă, pe care o vom păstra pentru o conversație viitoare și îți mulțumesc. Le mulțumesc și oamenilor care au rămas cu noi până aici. Pentru mine a fost unul din cele mai bogate și informative și așa petrăite la episoade din câte am înregistrat și aș vrea, dacă sunt oameni care simt și ei la fel, să te întreb unde te găsesc, fie fizic, fie dacă vor să citească sau să învețe din ce faci, din ce lucrezi, unde te pot găsi. Fizic mai greu, pentru că eu sunt pe de o parte o persoană foarte, foarte privată cu timpul meu și pe de altă parte toate activitățile care se desfășoară într-o manieră mai degrabă fizică sunt fie închise, fie deja planificate. Okay. Dar mă puteți citi pe platforma Pagina de Psihologie. Sunt un contributor cu conferințe de educație parentală pe diverse teme pe platformele www.cursurparentale.ro și www.laprimuladolescent.ro, în care platforme pe care veți găsi nenumărate conferințe dedicate parentingului de adolescenți cap-coadă. De altfel este un întreg program de psihoeducație dedicat părinților de adolescenți, unde veți găsi deocamdată singurul program din România dedicat educației sexuale
pe care o fac părinții în dinamică cu copiilor în familii pe toate etapele de vârstă și nenumărate alte conferințe mai scurte de educație parentală care au legătură cu nevoile emoționale ale copiilor, cu limite și reguli cu copiii mai mari, cu consumul de substanțe în rândul preadolescenților și adolescenților, cu relația dintre frați. Deci, iată cumva cam toate durerile și punctele fierbinți ale dinamicilor de familie din perspectiva părinte-copil. Pe acele platforme puteți găsi nenumărate materiale video preînregistrate pe care le poate accesa orice părinte. Și pentru cei care sunt terapeuți în formare și ar vrea pentru cei care sunt terapeuți în formare sau educatori parentali în formare, pentru că este o altă dinamică de formare a Asociației Multiculturale de Psihoterapie și a paginii de psihologie. Acolo există un parenting masterclass de 1 an și jumătate, o formare foarte, foarte serioasă și de asemenea există programul de formare în rol de psihoterapeut în care contribuțiile mele țin din nou de anxietatea și depresia copilului și adolescentului. Mulțumim din toată inima. Vă mulțumesc și eu foarte, foarte mult pentru întrebări și pentru energie și pentru felul în care m-am simțit binevenită și bine primită aici. Mare drag, mulțumesc. Mare drag. Oameni buni, a fost încă un episod din seria pe care o avem împreună cu prietenii și partenerii de la pagina de psihologie, oamenii care au pornit revoluția relațională în România. Am sperat cu episodul ăsta să fie adus niște claritate pe rolurile și dinamicile noastre în familie, cu promisiunea și mulțumesc că continuăm conversația. Vă mulțumesc și ne vedem vinerea viitoare. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.